Bună ziua! Bun găsit tuturor, stimați medici, stimați pacienți și aparținători. Într-o lume în care pare să fi intrat pe o direcție tot mai periculoasă, marcată de numeroase amenințări, este, așa o numesc specialiștii cel puțin, o eră a policrizelor. Asta se pare că trăim acum. Principalele temeri ale oamenilor rămân cele legate de problemele de sănătate. Cât de multe și de grave amenințări am avea, tot sănătatea ne îngrijorează cel mai mult. O știm, o simțim cu toții, o confirmă și sondajele de opinie care plasează constant pe primul loc, între cele mai importante îngrijorări ale românilor, starea de sănătate proprie și a familiei. Apoi urmează alte probleme care își mai schimbă ordinea în funcție de evenimentele din actualitate. Fie că vorbim despre creșterea prețurilor, despre corupție, despre război și așa mai departe. Eu sunt Mihai Rădulescu, jurnalist al televiziunii române și ca toți ceilalți colegi din TVR, am în fișa postului misiunea de a răspunde interesului public, cu atât mai mult când e vorba despre probleme aflate, cum spuneam, în topul preocupărilor oamenilor. Iată de ce am primit cu mare plăcere propunerea de a facilita acest dialog dintre medici și pacienții care suferă de o boală nemiloasă și, din păcate, tot mai răspândită. Înțeleg că mielomul multiplu se numără printre acele maladii care în trecut afectau în special persoanele în vârstă, dar acum lovesc, din păcate, și la vârste mai mici, la vârste mijlocii. Mă uit pe agenda dezbaterii la temele pe care le-au propus organizatorii și aș remarca de la început că avem în față o discuție plasată, zic eu, sub semnul speranței. A speranței de viață, a speranței de calitate a vieții. Avem specialiști buni, au apărut și continuă să apară tratamente revoluționare în lume. Cum să facem să devină accesibile și bolnavilor din România? Cum să informăm cât mai bine cu privire la procedurile de care pot beneficia în acest moment? Cât de importantă este diagnosticarea precoce? Ce avantaje și ce efecte secundare are o linie de tratament sau alta? Sunt doar câteva dintre întrebările la care ne propunem să răspundem acum cu ajutorul medicilor, a specialiștilor din Societatea Română de Hematologie, cărora le mulțumim pentru disponibilitate și sprijin. Mulțumim și Asociației SOS Mielom, ce reunește pacienții care suferă de această boală, pentru inițiativa acestei dezbateri. Un dialog care, dincolo de faptul că astăzi marchează Ziua Internațională de Luptă împotriva acestei maladii, este oricând extrem de necesar și sperăm cu toții se va dovedi extrem de util. Să dăm așadar cuvântul de deschidere organizatorilor și după aceea o să revin și cu câteva detalii tehnice mi-am propus să mai fac cunoscute pentru desfășurarea cât mai eficientă a acestei discuții. Începem și o să o rog pe doamna Camelia Socianu, președinta Asociației SOS Mielom, să deschidă această dezbatere. Ziua! Bun venit, doamnelor și domnilor! Mă bucur să fiu astăzi alături de dumneavoastră, alături de pacienți, medici și toți cei implicați în lupta împotriva mielomului multiplu. Dacă se poate mai aproape de microfon, că nu se aude suficient de bine. Acum, mă auziți? Nu știu, poate calculatorul meu de vină. Mă auziți? Ceva mai bine, dar cu cât stați mai aproape de microfon, cu atât e mai bine. Încerc. Deci, cu ocazia asta trebuie să vorbesc mai tare. Deci, spuneam că acest eveniment este organizat împreună cu Societatea Română de Hematologie. Partenerul nostru de la începuturi sunt medicii specialiști care ne sunt alături zi de zi și cărora le mulțumim pentru că au făcut dovada că s-au aplecat cu toată ființa lor și toată cunoașterea lor asupra acestui diagnostic nemilos și neprietenos. Dar noi, pacienții, trebuie să facem să devină o bună prietenie între pacient și boala mielom multiplu, pentru că altfel nu o să avem rezultate deosebite. Este foarte important acest lucru când noi acceptăm că suntem pe acest drum spre vindecare. Așa că
chiar dacă suntem împreună în acest format online, pentru a marca Ziua Internațională de Luptă împotriva Mielomului Multiplu, această zi este despre pacienți. Este despre acest tratament de care avem extrem de mare nevoie, este despre sprijinul aparținătorilor și mai ales despre speranță, speranța la viață, la o viață cât mai bună, pe care ne-o dorim fără prea multe efecte adverse, ca să vorbim în termeni medicali. Mulțumim sponsorului principal STADA și tuturor partenerilor care au făcut posibil să existe astăzi acest eveniment. Acesta a fost cuvântul de început. Mulțumim, Camelia Soceanu. Să-l ascultăm acum pe domnul profesor dr. Daniel Coriu, președintele Societății Române de Hematologie. Vă rog, domnule profesor. Gata, s-a rezolvat, acum auziți, da? Bună ziua tuturor! Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru invitația de a participa la acest eveniment. Mulțumesc în special doamnei Camelia Soceanu, care care este președintele Asociației SOS Myeloma. Este o mare onoare, o mare plăcere să mă aflu astăzi împreună cu dumneavoastră, chiar online. Sperăm ca data viitoare să reușim să facem o întâlnire fizică. Știm cu toții că succesul actului medical se bazează pe încredere între medic și pacient. De fapt, extrapolând, succesul actului medical înseamnă un parteneriat de succes între profesioniști, organizația noastră a profesioniștilor în hematologie, Societatea Română de Hematologie și respectiv Organizația Pacienților SOS Myeloma. Astăzi celebrăm Ziua Internațională de Luptă împotriva mielomului multiplu. Și trebuie să spunem că în această boală, în ultimii 10 ani, s-au făcut progrese uriașe. Și când spun acest lucru, chiar este adevărat, față de acum 10 ani, foarte, foarte multe s-au schimbat și s-au schimbat în bine. Înțeles mai bine despre această boală, înțelegem mai bine patologia acestei boli. Dar ceea ce este mai important este că s-au descoperit medicamente noi, medicamente țintite care merg și atacă celula mielomatoasă numai. Din fericire, o mare parte din aceste medicamente se află astăzi și aici, sunt rambursate și în România, cea mai mare parte. Sigur, mai sunt câteva medicamente care trebuie să vină curând și le așteptăm, dar important este să fim pregătiți și noi ca profesioniști, dar să știți că și dumneavoastră ca pacienți să fiți pregătiți pentru aceste noi medicamente, pentru că, din păcate, toate aceste medicamente vin la pachet și cu anumite efecte adverse și trebuie să învățăm împreună să le gestionăm. Medicii trebuie să învețe să prevină apariția acestor efecte adverse, iar pacientul trebuie să înțeleagă, să identifice precoce aceste semne și, de asemenea, să le prevină tot ceea ce stă în puterea sa. Mulțumesc încă o dată și dau cuvântul domnului Rădulescu. Mulțumim, domn profesor. Doar pentru scurt timp, pentru că m-aș întoarce la Societatea Română de Hematologie. Iată, poate și aceasta e încă o dovadă a sprijinului pe care îl acordați. E prezent alături de noi și vicepreședintele sau vicepreședinta Societății Române de Hematologie, nu doar președintele. Deci, doamna doctor Sorina Bădeliță este invitată să ia cuvântul. Mulțumesc, mă bucur tare mult să ne vedem și în acest an și sper că mulți ani de acum încolo, tot împreună, fie fizic, fie în online. Și vin cu un aer optimist, completând ce a spus deja domnul profesor.
că suntem fericiți că avem multe medicamente disponibile în România azi. Suntem una din țările fruntașe, să zic așa, în ceea ce privește aprobarea medicamentelor în mielomul multiplu. Suntem fericiți că supraviețuirea în mielomul multiplu a crescut absolut considerabil și că pacienții noștri pot beneficia de cele mai inovatoare terapii. Iar acest lucru trebuie să-l mulțumesc Asociației de Pacienți SOS Mielom pentru implicarea și dăruirea de-a lungul anilor, faptul că ne-au fost adevărați parteneri și, practic, relația noastră este de parteneriat și spunem noi că am reușit să schimbăm foarte multe, atât ca și mentalitate, cât și multe lucruri în sistem și am încercat să devenim cu toții mai buni și să facem sistemul puțin mai prietenos, atât pentru pacienți cât și pentru cadrele medicale. Vă doresc multă baftă în continuare și să avem o ediție bună. Mulțumim! Mulțumim! Mi-aș permite să remarc înainte de a furniza cele detalii tehnice despre care vorbeam cu privire la desfășurarea evenimentului, să remarc că iată încă de la început din aceste mesaje s-au desprins cuvintele cheie sub care stă această dezbatere. Și anume parteneriat, vorbea Camelia mai devreme chiar despre prietenie, da, se mai cultivă unele relații de parteneriat, ajung și la stadiul de prietenie între medic și pacient, dar e important acest cuvânt parteneriat, dialog, încredere, optimism, iată, spuneam, sunt lucruri care ne încurajează și se înscriu toate în cupola aceea de speranță pe care am amintit-o fiecare dintre noi până acum. Eu mă bucur, apropo de speranță, că deja avem reacții pe chat de încurajare, sper să avem și sunt convins că o să avem și întrebări concrete acolo, așa încât o să vă invit, stimați pacienți, aparținători, să întrebați. Da? Pentru că la sfârșit, după prezentările pe care le vom urmări împreună, avem o secțiune de Q&A, deci de întrebări și răspunsuri la care specialiștii, medicii prezenți sunt pregătiți să răspundă. Este așadar o agendă bogată. Rugămintea ar fi să ne încadrăm pe fiecare segment cam în 15 minute de prezentare, inclusiv cu intervenția pacientului, cu prezentarea cazului concret a persoanei care vorbește împreună cu medicul, așa încât eu zic să începem, să intrăm foarte adânc în subiect și primul subiect este legat de tratament, de o linie de tratament despre care ne va vorbi doamna doctor Sânziana Barbu, care înțeleg că ne va prezenta și un caz, cel al domnului Sorin Geamăn, dar să le luăm pe rând. Mai întâi, doamna doctor Barbu, vă rog. Bună ziua, vă mulțumesc pentru introducere și pentru faptul că avem bucuria de a ne întâlni astăzi împreună. Aș vrea să vă întreb, dau eu share screen sau domnul Hanganu ziceați mai devreme că ne ajutați noastră cu slide-urile? Dau eu share screen imediat. Poate foc? Poate să mă uit? Ok. Mielomul multiplu, așa cum știi, rămâne o boală foarte complexă, cu multiple fațete clinice și biologice, dar ce este important de menționat este faptul că în ultimii ani paradigma terapeutică a acestei boli a cunoscut o transformare semnificativă. În anul 2021, recomandările noului ghid european de oncologie începeau să fie aplicate și în România. Iar introducerea quadruplei terapii în prima linie de tratament pentru pacienții care sunt eligibili de autotransplant medular a oferit acestora cel mai bun început de drum posibil în lupta cu această boală.
Asocierea daratumumabului cu bortezomib, talidomidă și dexametazonă a dus la obținerea unor răspunsuri hematologice profunde și foarte bune la tratamentul respectiv și prin asta s-a ajuns la controlul rapid al bolii, oferind pacienților multă încredere și speranță. Însă un număr semnificativ de pacienți a dezvoltat și toxicități. Printre acestea, cel mai des întâlnit a fost polineuropatia, secundară asocierii de bortezomib cu talidomidă. În anul 2022, ghidul american de oncologie a fost updatat, iar printre recomandările principale care au apărut în urma acestui ghid a fost și aceea că recomandau înlocuirea talidomidei cu lenalidomida, următoarea generație de imunomodulator în această quadruplă terapie folosită în tratamentul Asta de tu acum, lenalidomida. cu mielom multiplu înainte de transplant. Trebuie menționat faptul că dinamica ghidului american este mult mai accentuată în ceea ce privește updatările periodice, comparativ cu ghidul european de oncologie, care, iată, are cu aceleași recomandări în anul 2021 și care abia acum, în 2025, urmează să fie updatat. Așadar, înlocuirea lenalidomidei în combinația daratumumab, bortezomib și dexametazonă pentru tratamentul de inducție al pacienților eligibili de transplant în România, la acel moment nu era încă posibilă. Cu toate astea, un număr semnificativ de pacienți din centrul nostru diagnosticați cu mielom multiplu au beneficiat de această quadruplă terapie care conținea și lenalidomidă pe lângă celelalte medicamente despre care deja v-am povestit. Lucrul ăsta se întâmplă încă din anul 2023, practic cu aproape 2 ani înaintea aparițiilor ultimelor recomandări ale ghidului european. Și probabil că acum o să vă întrebați cum a fost posibil acest lucru, cu multe sacrificii, dar în primul rând acest lucru a fost posibil datorită complianței pacienților și datorită încrederii pe care au avut-o în recomandările noastre și în experiența pe care noi am căpătat-o de-a lungul timpului. Bineînțeles și datorită sprijinului și suportului familiilor acestor pacienți și nu în ultimul rând datorită sprijinului necondiționat și constant de care am beneficiat din partea Asociației Pacienților cu Mielom Multiplu, fără de care foarte multe dintre proiectele noastre nu ar fi putut fi realizate și cărora le mulțumim pe această cale. Dacă ați putea să treceți la următorul slide, rog. Iată că anul 2025 vine cu noi versiuni îmbunătățite și cu multe completări ale ghidurilor de oncologie, atât în ceea ce privește ghidul american, care deja a fost publicat, dar și al ghidului european, care urmează să apară. Consensul de această dată dintre cele două este că quadrupla terapie rămâne piatra de temelie a tratamentului de inducție pentru pacientul cu mielom multiplu, deci pentru prima linie de tratament, fie că vorbim de pacientul eligibil de autotransplant medular, fie că vorbim de cel ineligibil, dar cu un status funcțional bun. Aceasta reprezentând principala modificare față de ghidul anterior. În ceea ce privește pacientul eligibil de autotransplant medular, combinația care conține lenalidomidă alături de bortezomib și dexametazonă și un anticorp monoclonal anti-CD138, fie că vorbim de isatuximab, fie că vorbim de daratumumab, rămâne alegerea de primă intenție în cazul pacienților care urmează să înceapă tratamentul de inducție înaintea autotransplantului medular. Ulterior, recomandările rămân relativ la fel. După tratamentul de inducție, urmează autotransplantul medular, fie că vorbim de o procedură sau de două proceduri, autotransplantul în tandem în funcție de gradul de risc al bolii fiecărui pacient. Procedura de autotransplant este urmată ulterior de o perioadă în care se administrează tratament de consolidare,
1 sau 2 cicluri cu aceleași medicamente folosite și la inducție, aceeași combinație de medicamente folosite și la inducție și ulterior cu o perioadă numită așa de întreținere, în care se folosește fie lenalidomida singură, fie lenalidomida în combinație cu daratumumab pentru categoriile selectate de pacienți. În continuare, am bucuria de a vi-l prezenta pe domnul Geamăn Sorin. Este unul dintre adevărați, dacă se poate să și trece la următorul slide, vă rog frumos. Este unul dintre adevărații luptători în acest război pe care noi îl purtăm cu mielomul multiplu. Este un pacient care s-a remarcat prin complianța la toate recomandările primite și prin încrederea pe care a avut-o în noi toți, în întreaga echipă medicală. Domnul Geamăn este unul dintre pacienții care a beneficiat de quadrupla terapie în combinație cu lenalidomidă, tratament pe care a reușit să-l susțină din fonduri proprii. Și ce aș dori să subliniez în mod special în cazul dumnealui este dorința de a confirma planul terapeutic și cu o opinie suplimentară din partea unui expert internațional în mielomul multiplu. A fost o alegere firească la momentul respectiv, care reflectă implicarea pacientului în propriul proces decizional, ceea ce pe noi ne bucură foarte mult. Și pe această cale aș încuraja colegii să privească cu deschidere solicitările pacienților de a obține o a doua opinie medicală. Însă este foarte important ca acești pași ai pacienților să fie bine ghidați și aceștia să fie îndrumați către specialiști cu expertiză vastă și reală în ceea ce privește mielomul multiplu, pentru ca deciziile și recomandările pe care aceștia le primesc să fie cu adevărat în beneficiul dumnealor. Eu vă mulțumesc pentru atenție și îl invit pe domnul Geamăn să vă împărtășească un pic din experiența dumnealui. Participanților la eveniment al zilei, ziua de luptă împotriva mielomului. Sunt pacientul doamnei doctor Barbu Diana. De un an de zile, anul trecut, pe vremea aceasta, am fost diagnosticat cu mielom multiplu, o perioadă destul de dificilă. Am căutat și eu sprijin în familie, sprijin în corpul medical, în Dumnezeu, pentru că au fost niște momente destul de dificile. Am avut nevoie de o intervenție neurochirurgicală pentru că boala mi-a atacat o vertebră toracală, deci care a trebuit să fie eliminată și înlocuită și consolidată coloana toracală, operație executată de doctorul Cristescu, neurochirurg de la Spitalul Monza, căruia îi mulțumesc și pe această cale. După care a urmat întâlnirea cu o echipă de profesioniști de la Spitalul Fundeni, în frunte cu domnul doctor, profesor doctor Coriu, doamna doctor Bădăriță Sorina și doctorul curant Barbu Sândiana, care au prescris un plan de tratament și l-au prezentat mie și soției mele, un plan de tratament, așa cum ne-a fost explicat, bun și solid. Am avut nevoie, totuși, pentru că mintea umană merge în toate direcțiile, am avut nevoie de o a doua opinie și am avut norocul să cunosc niște specialiști de vârf de la Oxford, Udo Operman, soțul unei verișoare de a soției, și colegul lui, Kartik Ramazani, specialist de renume mondial în domeniul hematologiei și mielomului. Ei conduc Centrul de Cercetare a Mielomului de la Oxford și după ce le-am prezentat planul prescris de echipa medicală de la Fundeni, mi-au confirmat că este un plan bun, un plan puternic și că același plan l-ar fi aplicat și dacă aș fi făcut intervenția la ei. E un lucru care m-a încântat în sensul că există colaborare, există deschidere
și poate că aceasta ar trebui să fie de mai mare anvergură, pentru că sunt state în care centrele de cercetare sunt bine finanțate și probabil că fac eforturi deosebite să găsească, să meargă înainte pe calea găsirii tratamentelor celor mai bune pentru mielomul multiplu. M-a încântat treaba asta și mi-a întărit cumva speranța că urmând indicațiile corpului medical și doctorului curant, am o șansă să evoluez bine în lupta aceasta cu boala care m-a surprins la deportiv. Am urmat indicațiile echipei acestea deosebite de a utiliza în tratament lenalidomida pe să mi-o procur singur, fiind un medicament de generația a doua, cu probabil mai puține toxicități decât cele de dinainte, lucru care s-a adeverit. Am reușit să trec peste ciclurile de tratament cu, spun eu, destul de puține reacții adverse și cu rezultate bune în vederea transplantului de celule stem. Acum sunt ultima etapă a planului de tratament pe care o să o termin cumva în jur de 18-20 aprilie, urmând după aceea indicațiile medicului curant privind tratamentul de întreținere, controlele, verificările periodice. Trebuie să mulțumesc cu această ocazie și doamnei președinte al Societății SOS Mielom, o echipă puternică care sper să nu să dea bătută, să lupte în continuare, iar lupta împotriva mielomului o transferăm în lupta împotriva conducerii, împotriva președinției, guvernului, Parlamentului pentru acordarea unui procent mai mare din tipul societății pentru sănătate. Pentru ca partea de cercetare, partea de prevenție și partea de tratament, ceea ce privește mielomul multiplu și nu numai mielomul multiplu și celelalte boli, să fie cel puțin comparabilă cu cea a înarmării, de exemplu, pentru că dacă înarmarea aduce după sine moarte, sănătatea aduce o viață mai bună, o viață mai liniștită și probabil mai multe beneficii societății noastre. O felicit pe doamna președintă, îi doresc să aibă putere și să meargă mai departe cu lucrul acesta, pentru că abia atunci când veniturile din PIB vor fi împărțite către educație și sănătate, de-abia atunci putem să spunem că am învins mielomul și nu numai mielomul. Vă mulțumesc încă o dată pentru ocazia care mi-a fost acordată să mă adresez unei asistențe deosebite și le doresc tuturor pacienților cu mielom multiplu și nu numai să aibă încredere, să aibă speranță, să fie convinși că lumea medicală este deschisă acum și colaborarea între echipele medicale din România, Anglia, Germania, Spania, rog de peste tot, este permisă și deschisă. Pe beneficiul nostru al pacienților. Vă mulțumesc încă o dată foarte mult. Mulțumim și noi, mulțumim pentru această mărturisire cu totul și totul deosebită, impresionantă. A meritat tot efortul de a depăși dificultățile astea tehnice pentru a vă asculta experiența și cu adevărat, inclusiv din tonul vocii dumneavoastră, se confirmă ceea ce spunea doamna doctor despre dumneavoastră, domnul Geamăn, că sunteți un luptător. De altfel, cred că toți din Asociația SOS Mielom și nu numai sunt luptători, iar acum este pregătită
dar nu în calitate de președinte, ci de pacient, chiar doamna Soceanu să ne povestească experiența asta, după ce o ascultăm pe doamna doctor Sorina Bădeliță despre tratamentul în cazurile de recidivă și refractare. Vă rog, doamna Bădeliță. Mulțumesc. O să rog pe domnul Hancanu să mă ajute puțin cu prezentarea, vă rog. Eu n-aș fi vrut și nu doresc să vă țin teorie foarte multă, dar aș fi vrut Se vede doar bine? să... Nu am Da? puțin. Se vede, da? Ok, Da, perfect. să pun puțin în temă pacienții despre ce înseamnă mielomul multiplu recăzut, refractar și de ce s-ar putea ca medicul lor să întârzie puțin cu alegerea unei noi linii de tratament. Și anume faptul că și la recădere pacientul trebuie văzut ca la diagnostic. Dar pe lângă boala în sine, medicul întotdeauna va trebui să decidă dintr-o mare listă de combinații de terapie care ar fi cea mai bună terapie pentru pacient, astfel încât să inducă o remisiune a bolii cu cât mai puține efecte adverse, practic să aleagă o terapie personalizată pentru pacientul din fața lui, în funcție de statusul de comorbidități, în funcție de ce linie anterioară a avut ca și tratament și în funcție de răspunsul la linia anterioară de tratament. Și aici, practic, discutăm de ce înseamnă să ajuți, într-adevăr, să alegi medicamentele optime pentru a crește supraviețuirea pacientului cât mai mult, cu o calitate a vieții cât mai bună. Următorul slide, vă rog. Și după cum vedeți, în prezent, calitatea vieții pacientului, mai ales la recădere, stă în centrul atenției medicului sau trebuie să stea în centrul atenției medicului oncohematolog. Și atunci când alegem din nou o linie de tratament pentru dumneavoastră, noi trebuie să ne uităm vârsta. Acum știm foarte bine, supraviețuirea a crescut semnificativ dumneavoastră, s-ar putea unii să fi fost acum în 10 ani, acum 5 ani, altfel sunteți în prezent. Trebuie să vedem statusul de performanță, câtă mobilitate aveți, cât sunteți dependent de alte persoane și ce alte boli s-au mai adăugat de-a lungul vieții. De asemenea, trebuie să vedem dacă există boală, insuficiență renală sau nu, dacă progresia a fost cu boală osoasă sau nu, sau dacă boala a fost refractară la ultima linie de tratament. Să vedem din nou, mai ales la prima recădere, trebuie din nou repetată puncția cu un examen citogenetic să vedem ce noi factori de risc s-au adăugat în evoluția bolii, să facem un istoric complet al terapiei anterioare și, bineînțeles, și nu în ultimul rând, să ținem cont și de preferințele dumneavoastră sau de ce probleme puteți întâmpina. Știm cu toții, de multe ori în București ajung pacienții de la distanțe foarte mari și atunci trebuie discutat cu pacientul, cu familia, să vedem dacă își permit să facă naveta, să-și permit atât financiar cât și ca și timp să vină de mai multe ori în București pe lună sau o singură dată sau de 2 ori pe lună pentru analize și tratament. Următorul slide. În prezent, tuturor pacienților, mai ales pacienții peste 65 de ani, li se face un scor de performanță. Și, practic, știm că mielomul multiplu afectează în special pacienții peste 65 de ani. Și atunci, în mod obișnuit, pacientul peste 65 de ani, orice persoană peste 65 de ani, are diferite comorbidități, atât cardiace, cât și boală renală, cât și probleme emoționale, psihologice. De multe ori nu tolerează toate medicamentele sau devin refractari la anumite tratamente și de multe ori sunt dependenți de un alt membru al familiei. Următorul slide. De multe ori ne auziți când vorbim despre boala dumneavoastră. Trebuie să vedem dacă există niște factori de risc crescuți, astfel încât să abordăm o linie de terapie puțin mai agresivă, sau dacă nu există acești factori de risc.
Până acum un an, din păcate, doar puține centre din România, 1 sau 2 centre, reușeau să facă tehnica FISH, practic să vedem anomaliile citogenetice legate de cromozomul 17, de cromozomul 1 sau anomalii de cromozom 14. Acum, de un an, avem disponibil în toată țara un program național, practic de prevenție a bolilor maligne, astfel încât fiecare pacient din orice colț al țării are acces la această investigație, tehnica FISH, care ne arată dacă există mutații importante la nivel de cromozom, care să ne spună, să ne facă niște predicții, dacă boala avansează mai repede, dacă poate deveni refractară la tratamentul pe care îl ia pacientul mai repede decât în ghidurile și în studiile clinice. De asemenea, o boală avansată cu un stadiu 3 de boală, știți că în mielomul multiplu, stadiul cel mai avansat este stadiul 3 de boală. La un pacient la care albumina e scăzută, beta-2 microglobulina e crescută sau valoarea LDH-ului e crescută, atunci acești factori ne indică nouă o boală agresivă. Cu toții știți că atunci când veniți la control la 3 luni, noi luăm un set de analize în care toate aceste lucruri care se fac din sânge le repetăm. Mai puțin testul FISH care se face din măduvă și îl facem doar la recădere. De asemenea, trebuie să știți că atunci când boala nu stă în măduvă și, să-mi zic în termeni populari, iese din măduvă în sânge, da, practic găsim plasmocite în sânge, lucrul acesta nu este bun. Sau când ea afectează, iese din os și merge la un organ sau merge paravertebral, la fel, aceste lucruri nu sunt foarte bune și ne prevestesc, practic, că e posibil să nu meargă bine și atunci noi să gândim o terapie mult mai țintită și mult mai agresivă, astfel încât să controlăm boala, nu boala să controleze viața dumneavoastră. Următorul slide. Ghidul ESMO din 2021, care a început colega mea, doamna dr. Barbu, observați că arată o multitudine și de multe ori ne punem problema că un medic dintr-un oraș mai mic din țară, care nu lucrează constant și nu vede constant pacienți cu mielom multiplu, s-ar putea să fie pus în dificultate în a alege o linie de tratament din această multitudine de recomandări. Din acest motiv, așa cum sublinia și doctorița Barbu, este foarte important ca uneori și de multe ori poate să cereți un second opinion la cineva specializat în mielom multiplu, fie în țară, fie în străinătate, astfel încât să ajutați, practic, chiar dumneavoastră, medicul curant, să aleagă o linie de terapie cât mai bună pentru boala dumneavoastră. Este foarte important și subliniez asta că din acest ghid ESMO, practic, marea majoritate a combinațiilor sunt disponibile și la noi în țară. Și practic, la recădere putem face combinații pe bază de carfizomib simplu cu dexametazon, cu lenalidomidă, combinații de carfizomib cu daratumumab și dexametazon, combinații pe bază de pomalidomidă cu bortezomib, dexametazon, pomalidomidă cu dexametazon sau cu daratumumab, combinații pe bază de ixazomib cu lenalidomidă și dexametazon, avem acces la marea majoritate a drogurilor prezentate de ghidul ESMO din 2021. Așteptăm ce lipsește de aici, este isatuximabul, care știu că este depus la NMDM de un an, 2 și unde au fost niște probleme de aprobare. Acest drog s-ar ocupa foarte bine pe pacienții care au mutații la nivel de cromozom 1Q și ar ajuta mai bine, ar potența efectul și ar crește perioada liberă de boală și așteptăm, sperăm, să fie aprobat cât mai curând. Următorul slide. Așa cum se menționa și anterior, americanii se mișcă mai repede cu publicarea și observați practic o împărțire nouă a grupului american pe faptul dacă pacientul este sensitiv la anticorpul monoclonal, daratumumabul, așa cum s-a prezentat și anterior, este folosit acum în prima linie, atât pentru pacientul eligibil cât și non-eligibil. Este important să vedem dacă pacientul mai este sensitiv sau refractar la daratumumab, dacă mai este sensitiv sau refractar la lenalidomidă.
Dar toate aceste combinații, repet, în proporție de 80% sunt aprobate și în România. Următorul slide. Ce facem după? Deci, a doua linie înseamnă prima recădere. Ce facem după a doua recădere? Aici începe temerea. Începe temerea și a pacientului și începe și o neliniște din partea doctorului. Dar în acest moment pot să zic că nu mai trebuie să fim atât de neliniștiți. În afară de terapiile anterioare, diferite combinații de terapii anterioare, e bine să nu aveți așteptări de la medicul dumneavoastră că poate să vă zică, da, asta e standard, numai pe asta urmez de la a doua linie. Deja de la a doua recidivă, practic de la a treia linie de terapie, indiferent în ce țară ești, medicul se va gândi. Pacientul a primit anterior acest medicament și acest medicament mai este sensibil, este refractar, este sensibil, este refractar și în final ajungi să combini pentru pacient terapiile la care nu a fost expus absolut deloc, astfel că nu putem spune că este un standard de tratament după a doua recidivă, începând cu a treia linie de tratament. Ce este bine să știți și să aveți curaj întotdeauna și încredere în medicii dumneavoastră când o să vă propună intrarea în studii clinice. Studiile clinice aduc cel mai mare progres în medicină. Pe baza studiilor clinice au apărut terapii noi, combinații de terapii noi, iar în țara noastră avem acces la studii de fază 3. Fază 3, asta înseamnă că medicamentul este ca și aprobat, se vede doar ce efecte adverse mai poate avea, se poate stabili cu ce doză finală merge tratamentul și trebuie și vă sfătuim să aveți încredere, indiferent de la prima linie, de la prima recădere sau a doua recădere. În România avem acces la studii clinice și avem acces de la prima linie până la linia 3 sau 4 de tratament. Aș vrea să vă atrag atenția că curând, și am să vorbesc de un medicament nou, vor intra, practic sperăm ca din mai-iunie să fie aprobat și în țara noastră, să fie aprobați anticorpii bispecifici și primul aprobat va fi talchetamabul, astfel încât este clar că de multe ori dumneavoastră ne spuneți, vreau terapie imună. Terapia imună, imunologică, cum dorim să-i spunem, de multe ori dumneavoastră vă refereați la terapia care nu este chimioterapie. Practic și la anticorp monoclonal și la lenalidomidă, dar adevărata terapie imună, practic, sunt acești anticorpi specifici și terapia pe bază de CAR-T. Practic, în România avem un program de donații de 2 ani și trebuie să știți lucrul ăsta și să întrebați medicul dumneavoastră dacă știe de acest lucru, de donații pentru bispecifici, atât pentru teclistamab cât pentru talchetamab și încep să intre și studiile clinice pe bază de CAR-T. În acest moment avem studii clinice și pe bază de iberdomidă și mezigdomidă, iar acestea sunt practic generațiile viitoare de lenalidomidă și pomalidomidă. Trebuie să aveți încredere în generațiile următoare și de multe ori explic pacienților cu cât generația este mai avansată, generație 3, 4, 5, cu atât medicamentele vor fi mai potente în lupta împotriva bolii, cu efecte adverse mult mai mici decât primele generații, generația 1, de exemplu, talidomidă, generația a doua de lenalidomidă. Următorul slide. Practic, e o schemă complicată în care MOV-ul este plasmocitul bolnav și practic este o schemă în care vă prezint anticorpii bispecifici care vin, la care veți avea acces curând și pacienții noștri, în mare parte, avem mai bine de 30 de pacienți care deja sunt în tratament cu anticorpi bispecifici cu rezultate excepționale, pacienți care sunt după a 3-a, 4-a linie de tratament. Și, practic, acești anticorpi sunt extrem de deștepți și având 2 brațe, da, cu un braț se prind de CD3, acolo unde scrie acela verde este limfocitul T sănătos al dumneavoastră, care asigură o imunitate sănătoasă și îl îndreaptă și îl apropie de plasmocitul bolnav, da, prinzându-se de niște receptori de suprafață diferiți. Asta și face diferiți. Vă spuneam că avem și teclistamab și talchetamab,
depinde de care receptori se prinde. Observați că se poate prinde de receptorul BCMA, BCMA sau de FCRH5 sau de GPR5D-ul, ducând practic la distrugerea, practic imunitatea proprie distruge celula canceroasă. Următorul slide. Domnul profesor Coriu o să vă vorbească în următoarea prezentare despre vaccinare și o să vă explice cât de important este vaccinarea, mai ales atunci când faceți anticorpi bispecifici. Următorul slide. De asemenea, o să vedeți că medicul dumneavoastră o să vă facă mai multe investigații în ceea ce privește portajul pentru hepatită B, hepatită C și HIV și de asemenea pentru citomegalovirus și Epstein-Barr și constant, odată atât înainte de începerea tratamentului, cât și pe parcursul tratamentului lunar, și pacienții noștri știu foarte bine, se recoltează bilanțul infecțios cu exudat nazal, exudat faringian și urocultură. Următorul slide. Veți primi tratament profilactic, pentru că acești anticorpi bispecifici, cum menționa și domnul profesor la început, tot ce înseamnă terapie inovatoare e bine, bineînțeles, și cu reacții adverse și cu efecte adverse, dar acestea le putem manageri și preveni în mare parte. Contează ca aceste efecte adverse să fie de grad 1-2, doar gradul 3 și 4 vă poate pune viața în pericol. Trebuie folosit permanent medicație profilactică cu aciclovir 400 mg de 2 ori pe zi și veți primi și sumetrolin, câte 2 comprimate la 12 ore, doar luni, miercuri și vineri. Înainte de fiecare administrare de anticorpi bispecifici, veți primi premedicație cu dexametazon, antihistaminic, tip Aerius, Tamalis, Claritin și un flacon de paracetamol. Următorul slide. Practic, din mai-iunie, vom avea acces liber în toată țara, deci nu numai pe program de donație atunci când solicită un medic, la acest anticorp bispecific numit talquetamab, da, care practic va intra ca și indicație în mielomul multiplu recăzut refractar, care a fost tratat, pacientul fiind tratat cu cel puțin 3 grupe de medicamente anterioare. Adică ar fi trebuit să primească și daratumumab, și lenalidomidă sau talidomidă, sau bortezomib sau carfizomib anterior. Următoarea slide. Ce trebuie să mai știți? Că prima internare a dumneavoastră va fi în spital, da, undeva între 10 și 14 zile. Pentru a minimaliza efectele adverse legate de administrarea acestor medicamente, sunt medicamente foarte bune, care induc o remisiune completă în 70% din cazuri și o remisiune rapidă în primele 3-4 luni de la administrare, da, ele sunt, așa să mă exprim, puternice, da, cu risc de efecte adverse legate de administrare. Și atunci, recomandările sunt să se facă gradual, de la doză mică la doză crescândă, cu administrare cu creșterea dozei la minim 2 zile, distanță, dacă nu apar efecte adverse, motiv pentru care aceste administrări se vor întinde pe 10-14 zile până ajungem la o doză completă, care se va repeta la intervale de 2 săptămâni. Următorul slide. Principalele efecte legate de talquetamab, și aici o să ne vorbească doamna Soceanu, receptorul de care se prinde acest anticorp se găsește nu numai pe suprafața plasmocitului bolnav, da, celulei mielomatoase, dar se găsește și la nivel de mucoase, da, în gură, se găsește la nivelul pielii sau la nivelul panerelor, unghiilor și părului. Motiv pentru care unghiile se vor strica, se vor deteriora, da, s-ar putea să apară mucozită, tulburări de gust, în mod sigur tulburările de gust, gustul va fi alterat, da, saliva va fi scăzută și s-ar putea să apară, sau în mod sigur apar, reacții cutanate. Medicul dumneavoastră vă va recomanda de fiecare dată acest pachet pe care o să-l utilizați de câte ori o să efectuați sau pe parcursul efectuării acestui medicament. Este important să vă fie trecut în biletul de externare, astfel încât să știți despre ele
și să discutați cu medicul dumneavoastră sau cu asistenta cu care faceți tratamentul despre aceste efecte adverse, despre ce mai puteți să luați, iar colaborarea dintre pacienți aici este foarte importantă. De multe ori noi am învățat de la pacienți ce spray a mai apărut, ce altă cremă a mers mai bine și e bine, practic, să discutați între dumneavoastră. Următorul slide. Este un slide final în care, practic, aș vrea să vă spun că cercetările merg mai departe și chiar dacă ajungem la acest tip de anticorpi bispecifici, va exista, dacă căpătați rezistență, va exista următorul anticorp bispecific și tot așa, astfel încât să termin într-un ton optimist că există șanse și există multiple linii de terapie în prezent la care este bine să fiți expuși fiecare din dumneavoastră. Și azi mi-am propus, împreună cu doamna Soceanu, ne-am propus să facem acest parteneriat și să vă prezint ca o pacientă care a dorit să facă orice i s-a propus, bineînțeles, după ce am discutat împreună, după ce am prezentat și părțile bune și părțile mai puțin bune, care a avut curaj să intre într-un trial clinic, care a avut curaj să încerce orice a apărut, să încerce să primească și să facă tratament cu orice a apărut nou în ceea ce privește terapia novatoare în mielom multiplu. Mulțumesc și doamna Soceanu, vă rog să mă completați. Da. Sigur, sunt un deschizător de drumuri, aș putea să spun. Deci spun că sunt un deschizător de drumuri, nu pentru că asta mi-am dorit în viața mea, nu despre asta e vorba, dar mă simt foarte bine că suntem împreună pe acest drum, că facem echipă în acest sens, pentru că dacă diagnosticul mielom multiplu m-a îmbrățișat, înseamnă că să-l primesc cu bucurie și cu plăcere și să găsesc toate căile de rezolvare, de a trăi împreună cu acest mielom multiplu. Vă pot spune și am dreptul să vă povestesc că se poate trăi cu mielomul multiplul împreună, pentru că eu sunt diagnosticată cu mai bine de 10 ani. Am trecut prin toate fazele, am primit multe linii de tratament, nu vreau să le țin minte, însă cu siguranță vă spun că țin foarte bine minte toate reacțiile adverse, toate momentele grele prin care trece un pacient în timpul unui tratament, momentele când nu ești bine dispus, când nu răspunzi politicos celor din jurul tău care vor să te ajute și să fie alături, dar toate acestea trec pentru că foarte repede simți efectele benefice ale acestui tratament, a acestor tratamente pentru mielomul multiplu. Astăzi, da, sunt în studiu clinic cu bispecific, așa cum spunea doamna doctor. Am simțit ce înseamnă să ai probleme cu unghiile. Știu bine ce înseamnă și probleme cu părul, dar faptul că nu mai avem gust este o problemă, dar nu cea mai mare, pentru că ne ajută să mai slăbim. Toți pacienții cu mielom au nevoie de o greutate cât mai mică, pentru că oasele sunt cele care sunt primele afectate și atunci avem nevoie să avem o greutate mică. Da, trebuie să privim acest drum cu foarte mult optimism, dar mai mult de atât, să dăm credit medicilor din jurul nostru, să credem că suntem pe drumul cel bun, pentru că orice întrebare puneți medicului, vi se va răspunde cu siguranță și o să vedeți că totul are logică
și că nu ai cum să refuzi. Drumul nostru este tot înainte. Nu văd să ai posibilitatea să refuzi ceva ce este notiv, ce este inedit. Nu am mai avut așa ceva în tratarea mielomului multiplu și atunci mergeți cu încredere și cu optimism pe acest drum, pentru că va fi bine. Sunt dovadă vie că suntem bine. Nu uitați să aveți o relație foarte echilibrată cu aparținătorii, dar în același timp și cu medicul. E foarte important să spui medicului ceea ce simți și ceea ce ți s-a întâmplat. Altfel, nu are cum să faci o echipă puternică împreună cu medicul. Așa că vă doresc mult succes și multă sănătate. În același timp, îi mulțumesc în mod deosebit doamnei doctor Bădăliță pentru că mi-a fost alături și pentru implicare și pentru că este alături de toți pacienții. Nu este absolut nicio diferență că e Popescu sau că este Ionescu. Asta vă pot certifica. Așa că toți medicii, specialiști în patologie cu care discutăm, vă pot confirma că merită să-i urmăm și că avem norocul că suntem împreună cu ei astăzi, în aceste momente. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc încă o dată. O să schimbăm? Da. O să schimbăm locurile. Mă bucur că s-a auzit foarte clar mesajul acesta de suflet, emoționant și spuneam, o luptătoare mai mult decât atât, o luptătoare, dar și o pionieră, cum se autodescria Camelia, o pionieră în acceptarea tratamentelor și în acceptarea sfaturilor venite de la specialiști, de la medici, de la dumneavoastră medicii prezenți. Bun, mergem mai departe și o să urmărim acum o prezentare despre autotransplant și rolul său în tratamentul mielomului multiplu. O invit pe doamna doctor Sofia Varadi să ne vorbească și să ne introducă și cazurile de care s-au ocupat și sunt dispuse aici să ne povestească experiența lor. Vă rog, În doamna doctor. primul rând, vă mulțumesc frumos pentru invitație și este onoare pentru mine să mă aflu aici împreună și cu pacienții care ne-au devenit prieteni și suntem familii și sunt absolut convinsă că în situația mielomului multiplu, dat fiind că este o boală care durează destul de mult și necesită destul de multă terapie, ajungem să ne cunoaștem, ajungem să ne ajutăm, să ne sfătuim, să răspundem la telefoane când ne sună cineva și este mare lucru. Îi mulțumesc doamnei Soceanu pentru că a organizat această întrunire și m-aș bucura și eu, într-adevăr, dacă viitoarele întâlniri de ale noastre să fie fizice, adică să ne și vedem, să ne și îmbrățișăm, să ne bucurăm că trăim în fiecare zi și că aceste protocoale și medicamente, chiar dacă nu ne vindecă, ne asigură un confort de viață, ne trăim viața, putem să facem planuri. Rugămintea tuturor a fost ca eu să vă vorbesc foarte pe scurt astăzi despre transplant, care rămâne o piatră de hotar în tratamentul acestei boli. Aș dori să vă rog să-mi transmiteți următorul slide. Am pus acest slide pentru că este informativ și e bine să fim corect informați. Vedeți, în anul 2020 au fost 176.000 de oameni diagnosticați cu această boală. Deci cam aici ne aflăm cu frecvența acestei boli în societate.
Următorul slide, vă rog frumos. Este un slide destul de aglomerat, dar aș fi vrut să vă spun că primul caz de mielom care a fost documentat și publicat într-o publicație medicală a fost din 1844. Deci este o boală cunoscută, veche, la care evoluția tratamentelor care au intrat pe firmament, vedeți cum se succed zecile de ani. Și ca și transplant, tema de astăzi a mea este primul autotransplant în această boală s-a făcut în 1983. Deci de peste 40 de ani facem această procedură și încă nu s-a învechit. Deși sunt absolut convinsă că în următoarea decadă, probabil că autotransplantul ușor va fi înlocuită de moleculele noi, de terapiile celulare și nu va mai fi pe firmament cum se află până în ziua de astăzi. Următorul slide, vă rog. Și colegele mele anterior v-au prezentat multitudinea de molecule și de medicamente și de droguri care au început să apară și norocul nostru este că au apărut și au fost aprobate nu numai în Statele Unite, ci și în Uniunea Europeană și în România. Și marea majoritate, cum doamna doctor Bădeliță v-a prezentat, există la noi în țară, avem acces la aceste combinații de medicamente și cu ajutorul lor reușim să ținem boala mielomatoasă sub control. Următorul slide, vă rog frumos. Ca și altă cifră care poate interesează, peste 10.000 de transplanturi se fac anual în Europa. Deci EBMT-ul este o asociație a transplantologilor europeni, unde raportează fiecare centru câte transplante efectuează și raportăm și noi și vedeți că depășim cifra de 10.000 în fiecare an. Deci sunt proceduri vechi de peste 40 de ani, sunt proceduri foarte bine cunoscute și foarte uzitate, deci avem experiență și noi și o să vedeți din mărturiile pacienților noștri că această experiență este de mai bine de 25 de ani și în centrul nostru de transplant din București. Următorul slide, vă rog frumos. Și acum aș vrea să subliniez niște lucruri, mai ales pacienților și aparținătorilor pacienților noștri care ne ascultă și sunt împreună cu noi în această după-amiază. S-a discutat foarte mult despre noțiunea de eligibilitate. Deci în momentul în care pacientul este diagnosticat cu mielom multiplu, discutăm imediat dacă este sau nu eligibil pentru transplant, da? Pentru că asta este direcția în care se duc toți pacienții eligibili de transplant. Transplantul autolog înseamnă să fii transplantat cu propriile tale celule și, cum v-am spus, rămâne baza tratamentului în mielomul multiplu pentru că are această capabilitate de a ține mielomul multiplu sub control un număr de ani. Următorul slide, vă rog frumos. Deci, ce înseamnă eligibilitate pentru noi, ca medici, care facem această procedură și pentru pacient? Înseamnă siguranță, adică să faci această procedură fără să pățești nimic, da? Adică, prin această procedură să treci și să obții un control bun al bolii și o bună calitate de viață. Și atunci există niște criterii pe care noi medicii mereu le luăm în calcul și primul criteriu care se discută în fiecare an la toate congresele este criteriul de vârstă. Vreau să vă spun că nu vârsta cronologică contează, ci vârsta organismului tău, adică cât de expus ai fost la alte boli când ai ajuns la 65 sau 70 de ani. Limită de vârstă teoretic nu există dacă ești un om
să zicem, fără comorbidități, putem depăși cu transplantul și vârsta de 70 de ani și cel mai în vârstă pacient de-al nostru a avut 72 de ani când a făcut transplantul, da? Și post-transplant, boala a fost ținută pe loc 8 ani de zile. Deci, vârsta nu este un impediment, dar la o vârstă mai înaintată trebuie să ai un scor de risc mic, adică organele tale să funcționeze bine, să ai un scor de performanță bun, da? Să n-ai insuficiență cardiacă majoră, să n-ai ciroză hepatică, să n-ai tulburări respiratorii severe, pentru că în procedura de transplant vei avea nevoie de toate organele tale să funcționeze bine sau binișor măcar, ca să reușim să facem această procedură în siguranță. Și aici am adăugat un lucru extrem de important care reprezintă o întrebare foarte frecventă din partea și a colegilor, dar și al pacienților. Dacă eu am probleme renale și sunt în program de hemodializă, pot sau nu să fac transplant? Și răspunsul la această întrebare este un da hotărât. Deci hemodializații pot să facă transplant, sigur, în niște condiții puțin mai speciale, dar sunt procedurile acestea de transplant fezabile la hemodializați. Următorul slide, v-aș ruga. Deci, în momentul în care noi ne gândim la transplant, prima etapă trebuie să fie mobilizarea celulelor, adică eu dacă vreau să vă fac un transplant cu propriile dumneavoastră celule, întâi trebuie să vă iau acele celule, să le îngheț în banca de celule, ca să le pot folosi la procedura de transplant. Și atunci pacienții cu mielom multiplu parcurg această primă etapă, se internează în secțiile noastre de transplant, unde vom încerca să mobilizăm aceste celule stem, să le filtrăm și după aceea să le înghețăm ca să le putem folosi la transplant. Și mobilizarea în ultimii 3-4 ani se desfășoară doar cu factori de creștere, deci nu facem chimioterapie, ci folosim acești factori de creștere care fac ca celula stem care stă frumușel în nișele lui din măduva oaselor să iasă de acolo, deci să iasă din cuiburile ei și să circule în sânge. Și atunci, din circulația sanguină, noi le putem filtra printr-un aparat care se numește aparat de afereză și această procedură seamănă foarte, foarte mult cu hemodializa, da? Deci ești cuplat la un aparat, nu te doare nimic, prin acel aparat va circula sângele tău și aparatul este capabil să aleagă din sângele tău doar celulele stem, restul componentelor sanguine să ți le pună la loc, da? Această procedură durează aproximativ 4 ore, cum vă spuneam, e nedureroasă și reprezintă o etapă extrem de importantă pentru că fără celule puse deoparte la gheață nu putem face transplant. Ca să facem un transplant reușit, trebuie să strângem cam 2 milioane de celule ca titlu informativ și cum s-a vorbit mai înainte, există mieloame care au risc crescut, risc genetic, profil genetic cu risc crescut și acești pacienți au nevoie uneori de transplant dublu, adică la interval de 3-4 luni facem 2 transplanturi ca să obținem un rezultat mult mai favorabil și evident că la acești pacienți care se propun a face 2 transplanturi va trebui să recoltăm în loc de 2-4 milioane de celule ca să ne ajungă. Următorul slide, vă rog. Ăsta este și ultimul meu slide în care n-am vrut să intrăm în foarte multe detalii tehnice, dar este bine ca toți pacienții și aparținătorii lor să aibă aceste informații, adică când vorbim despre transplant, vorbim despre o internare de aproximativ 14 zile, da? Ca pacientul să știe ce îl așteaptă. La începutul celor 14 zile facem chimioterapie în doză mare cu melphalan.
Acest medicament este chimioterapie, un agent alchilant care se folosește de peste 40 de ani și acel protocol gândit în 1983 nu s-a schimbat nici până în ziua de astăzi pentru că nu s-a găsit un alt agent de chimioterapie care să fie mai potent și mai puternic în a distruge celulele mielomatoase. Și atunci veniți la transplant, facem această terapie cu melfalan, dar dat fiind că folosim doze extrem de mari, da, ca să distrugem toate celulele mielomatoase, sigur că acest melfalan va avea niște efecte secundare despre care vă spun imediat câteva cuvinte. Facem melfalan, o zi pauză, da, după care transfuzăm celulele recoltate la mobilizare și puse la gheață, da, le transfuzăm în venă, da? Deci nu este operație, multă lume crede că transplantul este o intervenție chirurgicală, nu este, manipulăm niște celule, care celule sunt extrem de deștepte și știu ce să facă doar printr-o singură transfuzie. Deci pacientul va fi transfuzat cu propriile lui celule și asta denumim noi transplant, da? După care urmează cam o săptămână sau puțin peste o săptămână, zic eu pacienților mei, zile negre, da? Zile negre însemnând grețuri, însemnând vărsături, însemnând inapetență, însemnând scădere ponderală, însemnând la unii dintre ei afte, diaree, febră. Dar toate aceste inconveniente se pot stăpâni medical, da? Și încep după 10 zile maxim celulele să crească, deci cele pe care le-am plantat în circulație se vor duce înapoi în măduva oaselor și acolo se vor cuibări la locul lor și vor reface valorile hemogramei de care ne întrebați în fiecare zi. În momentul acesta, când hemograma s-a refăcut, pacientul este apt de plecare și procedura de transplant s-a terminat și urmează, evident, terapiile de întreținere despre care atât doamna doctor Barbu cât și doamna doctor Bădeliță au vorbit mai înainte. Deci cam asta este transplantul pe care îl folosim și ziua de astăzi, cum vă spuneam, cu o experiență de mai bine de 25 de ani și vă mulțumesc foarte mult. Și aș dori să prezint pe doamna Livia Săplăcan, care ne-a fost pacientă și a trecut prin acest transplant și aș dori să ne împărtășească experiența dânsei și tot ce ține din punctul de vedere al pacientului despre această procedură. Vă mulțumesc frumos! Mulțumesc pentru invitație. Mă auziți? Se aude bine? Da, da. Da, se aude bine. Da, mă bucur tare să particip la acest eveniment. Chiar vreau să împărtășesc experiența mea pozitivă și susținerea de care am beneficiat pe parcursul meu către reluarea unei vieți normale. Pentru că, vreau să vă spun, am fost diagnosticat în februarie 2023. Pe scurt, am făcut 2 transplanturi de celule stem, pentru că autotransplant, firește, pentru că am fost catalogată ca fiind, ca având o afecțiune de mare risc. Ultimul transplant a fost în ianuarie 2024. Acum sunt bine, în remisie, pe tratament de mentenanță cu lenalidomidă, o doză mică. Mi-am reluat viața, duc o viață absolut normală. Sunt la serviciu full-time, hobby-urile mi le-am reluat, merg la sală, merg la not. Am devenit membru al asociației SOS Mielom pentru că pur și simplu vreau să ajut, vreau să întorc tot binele care mi s-a făcut. Vreau să fiu de folos și să împărtășesc cu cei care sunt într-o situație similară acelea în care am fost eu acum 2 ani, în care nu mai aveam nicio speranță, vă spun sigur. Vreau să împărtășesc cu ei și să le transmit că se poate trăi absolut normal și cu mielom. Și sunt convinsă când spun aceasta nu este o lozincă.
Diagnosticul acum 2 ani m-a șocat, m-a luat pe nepregătită pentru că eu nu am avut niciodată probleme de sănătate. Am fost o persoană nu doar sănătoasă, dar o firă foarte activă, sportivă. Participam la triatlon, mă rog, în fine. Deci nu mi-a venit să cred. Înainte cu 2 săptămâni de diagnostic, eu fusesem la sală să ridic greutăți, adică m-a luat pe nepregătită, nici n-am crezut. Mă pregăteam să merg în vacanță la schi. Vă dați seama că totul s-a transformat într-un coșmar. Dar, sinceră să fiu acum, gândindu-mă retrospectiv, cred că am avut un mare noroc. Am avut mare noroc pentru că am dat peste oameni foarte pricepuți, peste niște cadre medicale care au știut din prima clipă ce au de gând să facă și mai mult mi-au dat încredere. La 14 zile după ce au debutat durerile cervicale, niște dureri acute, insuportabile, deci la 14 zile deja aveam diagnostic, iar după începerea tratamentului, după 10 zile, durerile deja dispăruseră. Deci atunci mi-am dat seama că tratamentul funcționează și că pot să încep să am speranțe. Nu auzisem, bineînțeles, de boală, habar n-aveam ce înseamnă mielom multiplu, însă doamna doctor Bădăliță, pe care o salut, mi-a explicat într-un mod foarte competent și foarte convingător schema de tratament, pașii care trebuiau urmați și mi-a dat încredere. Și eu mi-am dat seama că pe partea de hemato nu o să am niciun fel de problemă, lucrurile o să meargă strună. Singura mea îngrijorare era legată de ce se va întâmpla cu coloana mea cervicală, pentru că acolo lucrurile stăteau destul de prost și a trebuit să consult mai mulți neurochirurgi și de-abia al șaselea a avut priceperea să-mi explice și și-a asumat să-mi spună clar ce am de făcut și mi-a dat încredere și lucrurile au mers foarte bine. Deci după 4 cicluri de tratament cu cele 4 medicamente de care s-a vorbit anterior, inclusiv lenalidomidă, eu le numeam săgețile săbile ninja cu care eu mă lupt împotriva bolii. Aveam 4 săbii ninja și le scoteam la fiecare ciclu de tratament. Deci am intrat în remisie și eram bună, ca să zic așa, pentru a mi se recolta celulele stem hematopoietice. Deci, practic, în luna iunie am fost invitată la această procedură, afereză, cred că se numește. Și era prima mea spitalizare, deci vă dați seama, nu mai fusesem în spital până atunci, mi-a fost destul de frică, nu știam ce se întâmplă cu mine, dar lucrurile au mers bine, nu mai insist, pentru că doamna Valadi a explicat foarte bine în ce constă, mă pregătisem și eu să explic, în fine, dar nu mai insist. Mi-amintesc doar că am avut o chestiune cu acea injecție prin care mi se administra factor de creștere. După 5 zile de administrare, nu ajungeam la acea valoare care mă califica să intru în procedura respectivă. Deci trebuia să am minim 10 de nu știu ce, că nu mai țin minte, dar eu aveam numai 2,5. Și atunci mi-au zis că dacă nu o să ajung la 10, cel puțin, pe o scară de, înțeleg, până la 20, o să fiu trimis acasă și o să mai vin altă dată. Și atunci am speriat așa de tare. Mi s-a spus, mai ai o șansă, e ultima injecție pe care ți-o facem, nu știu, era ceva nemaipomenit. Și dacă noaptea respectivă, dacă a doua zi dimineață nu ai valorile corespunzătoare, te trimitem acasă. Și cred că spaima a fost atât de mare cât a doua zi aveam exact 10, deci simțeam că am luat 5 la examen
Și m-au invitat să monteze cateterul venos pe picior. Da, și asta e o procedură care, mă rog, nu e foarte prietenoasă, însă acum, retrospectiv, scuzați, gândind în economia tuturor procedurilor, e o nimica toată. Totul a decurs normal, am stat în spital deci cam 7 sau 8 zile, a durat prelevarea de celule stem. Eram curioasă cum arată, mi le-au arătat, sunt galbene, deci nu sunt roșii, sunt galbene și sunt puse în niște punguțe care pleacă către niște congelatoare unde rămân acolo până când sunt invitată la procedura efectivă de transplant de celule stem. N-am așteptat foarte mult, am avut noroc, la începutul lunii august deja intram în procedura de transplant propriu-zis. Am fost într-o rezervă cu o doamnă care era la al doilea transplant și asta m-a ajutat foarte mult pentru că dânsa m-a susținut psihic, mi-a dat curaj, că mi-am dat seama că este un exemplu viu care a trecut de asta și de ce n-aș trece și eu. Vreau să zic că pe tot acest parcurs al terapiei am avut mare încredere în doctori. Deci, pe partea de hematul. Deci am avut încredere că ei știu ce au de făcut și prin felul în care au abordat problema, mi-au inspirat această încredere. Adică se știau, se simțea că făcuseră lucrurile astea de multe ori, că erau stăpâni pe situație și că eu eram pe mâini bune. Cam asta a fost perspectiva mea. Despre statul, da, au fost 3 săptămâni care nu au fost foarte plăcute, mai ales, cum zicea și doamna Varadi, după transplantul propriu-zis, când a început perioada cea neagră. Am avut de toate, mă rog, afte n-am avut, asta nu, da, am avut și grețuri, am avut și febră, starea de slăbiciune, însă vestea bună, și poate că sunt pacienți care se pregătesc pentru transplant, vreau să le zic niște lucruri plăcute, condițiile sunt foarte bune. Eu mă simțeam acolo, deci un spital de, nu știu, de 5 stele, nu credeam că există așa ceva în România, sinceră să fiu, a fost o surpriză foarte plăcută. Aveam televizor în cameră cu Netflix. Am văzut prima serie din Împărăteasa Sisi, asta înainte să mă apuce slăbiciunile și grețurile și, mă rog, chiar leșinul. Am văzut niște apusuri de soare nemaipomenite, stăteam la etajul 7 și aveam o perspectivă nemaipomenită, numai că n-aveam dreptul la vizitatori și nici nu puteam să deschidem geamurile. Și atunci am avut parte de o surpriză foarte plăcută. O prietenă de departe a venit în România și a vrut să mă vadă. Nu știa că nu se poate vizita și, mă rog, a venit în curte, mi-a dat telefon, ne-am făcut cu mâna, așa, de la geam. Mă rog, asta a fost maximum de interacțiune care ni se permitea. Dar e de înțeles, pentru că e nevoie de condiții absolut sterile. Noi suntem o perioadă de 8 zile în care, practic, imunitatea este anihilată. Orice mic virus, bacterie ne poate afecta și reacția poate fi total disproporționată. Am pățit-o la al doilea transplant, dar, mă rog, lucrurile s-au terminat cu bine. Și, deci, în concluzie, ce mi-amintesc eu, că la un moment dat nu puteam să mănânc nimic, în afară de culmea, brânză topită și compota. Brânză topită, eu nu mănânc de felul meu, adică nu știu ce era cu brânza asta topită, era singurul aliment pe care îl puteam mânca. Am ieșit cu 10 kg minus după transplant, dar acum mi-am revenit și sunt chiar peste ce mi-aș dori eu să fiu. Da, nu vă mai țin. Eu aș putea să vorbesc foarte multe. Concluzia Felicitări!
Felicitări, Livia. Talentul ăsta de povestitor nu se pierde. Livia Săplăcan, trebuie să spun celor care ne urmăresc că este colega mea de presă, fostă colegă de presă din anii de romantici, ai jurnalismului romantic, anii 90 în România. Și păstrez aceeași apreciere pe care am avut-o de la început pentru tine, Livia. Cu atât mai mult cu cât, iată, îmi pare rău, ai trecut printre această încercare, dar mă bucur foarte tare că ești bine acum și îți țin pumnii în continuare. Iar experiența ta atât de frumos povestită, sunt convins că va constitui la rândul ei un sprijin moral, psihologic pentru toți cei care ne ascultă, care sunt loviți de această boală, așa cum a constituit și experiența colegii tale de salon pentru tine, ne spuneai mai devreme. Îți mulțumesc, Mihai, și cu ocazia asta te salut și pe tine, îi salut și pe domnii doctori prezenți aici, doamna Bădăliță, domnul profesor Coriu, doamna Sânziana Barbu, cu care am împărtășit angoase și temeri și i-am făcut capul calendar cu toate stările mele psihologice prin care am trecut, că n-au fost puține și, bineînțeles, îi mulțumesc Ameliei pentru că a organizat acest eveniment în care am putut să ne auzim unii pe alții și asta este foarte important și contează. Asta ajută, exact ce spuneai, că te ajuta pe tine, ajută în continuare, dincolo de sprijin de specialitate despre care vorbim în principal aici. Da? Mulțumim mult și țin pumnii, succes și ție și Mulțumesc! tuturor Mulțumesc, Mihai, lucrătorilor. și ție la fel, mulțumesc! Mersi mult. Da, mă întorc la doamna doctor Varadi pentru că mai are, nu, cred că mai are un caz, un pacient de introdus. Da, e vorba de Dragoș Tudoran. Aș vrea să ne-l introduceți dumneavoastră, să ne spuneți care este povestea lui, înainte de a ne relata pe larg dumnealui. Mă bucur enorm de mult să îl prezint pe domnul Tudoran, care ne-a fost pacient și din punctul de vedere al transplantului, dar dânsul a ales și a putut alege să intre și în studiu clinic în care se studiază actualmente efectul celulelor CAR-T, deci limfocitelor modificate, da, care se folosesc la dânsul post-transplant. Deci el a făcut terapie, a făcut transplant și a intrat în acest studiu cu celulele CAR-T, care probabil o să reprezinte o mare parte a terapiilor viitoare și aș vrea tare mult să vă împărtășească ambele experiențe. Da, vă rog, domnul Tudoran. Bună ziua tuturor! Sper că mă auziți foarte bine. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitația la acest eveniment. Nu aș vrea să aglomerez foarte tare cu detalii pseudomedicale din partea unui diletant în acest domeniu. Am cochetat ceva cu cunoștințele medicale, însă nu mai mult decât cochetează un casnic cu a da găuri cu bormașina în weekend. Deci nu aș vrea să derapez, să ofer informații greșite. Eu sunt un pacient tânăr. Eu stric media de vârstă pentru mielom. Am fost diagnosticat cu această boală la vârsta de 44 de ani. Pentru mine a venit ca o mare lovitură psihică, o mare dezamăgire, pentru că, în primul rând, nici nu mă așteptam la o asemenea boală la vârsta pe care o aveam, dar eram și o persoană destul de sănătoasă, în mod special. Adică practicam sport, aveam o alimentație sănătoasă, un nivel de trai cât se poate de sănătos. De aceea a venit această lovitură peste mine și pot spune că a fost o lovitură în primul rând psihică. Aici, cei care sunt deja pacienți în auditoriu, cu siguranță știu la ce mă refer.
Pentru aparținători, aveți Domnul răbdare cu noi. Domnul Tudoran, 2 secunde Da, vă întrerup, îmi cer scuze, dar mai este un sigur. microfon deschis și aș dori să audem cumva în fundal și e puțin deranjant. Mai e un microfon deschis, l-aș ruga pe domnul Hanganu să vadă și să-l închidă. Da? Se poate să aud voci de doamne. Ok, Cred că s-a rezolvat. cred că s-a rezolvat. Nu. Nu. Cred că pe contul cu numele Rustem, dacă nu observ. Domnul Hangal, nu sunteți cu noi sau că eu nu știu, n-am privilegiu de a închide un microfon. Sunt, deci Rustem, da? Imediat. Așa văd eu aici, nu știu. Acum, astăzi sunteți cu partea tehnică. Nu văd Rustem. Deci e un zgomot de fond de la cineva, nu? Acum nu cred că se mai aude. Nu se mai aude și nu mai suntem decât noi cu microfoanele pornite. Deci e ok. E perfect, Ok. acum e bine. Haideți, vă rog, scuze. Nici o problemă. Deci aș dori să reiau rugămintea mea către aparținători, cei care participă în această sesiune. Aveți răbdare cu noi. Ne este foarte greu. În felul nostru ne este foarte greu să ducem lupta cu această boală, în primul rând la nivel psihic. Și vă pot confirma că toate etapele tratamentului, fiecare secundă, chit că ești la spital, internat sau ești acasă, oriunde ești, cel puțin pentru mine, este o luptă continuă la nivel psihic. Am avut șansa de când am intrat în acest traseu al tratamentului pentru mielom să primesc un sfat excepțional de la domnul profesor Coriu. Dumnealui m-a văzut prima oară într-o verificare a unei analize de sânge și dumnealui mi-a indicat echipa excepțională de la Fundeni și acum pot să confirm. Da, domnul Coriu, nu am nimic ce să vă reproșez, așa este, aveți dreptate. Sunteți un cunoscător foarte bun al echipei dumneavoastră, după aceea colegii dumnealui, numai prejos, au confirmat prin indicațiile de tratament, prin modul în care m-au sprijinit. Pot să spun că până acum am nimerit Chinta Royală, adică am început cu domnul profesor Coriu, dar am continuat cu doamna doctor Bădeliță, bineînțeles jos pălăria din nou. În etapa de autotransplant, doamna doctor Vorodi, deci iarăși jos pălăria și soarta a făcut să ajung și la această terapie carte. Cum e? Spuneți-ne. Dacă este să ne luăm după rezultate, încerc să-mi găsesc cuvintele potrivite, astfel încât să nu stric nici speranțele, dar nici să dau, știu eu, niște informații care ulterior ar putea fi interpretate ca general valabile. Această terapie carte, bănuiesc că va fi prezentată mai în detaliu din punct de vedere medical, este una particularizată. Practic, tratamentul este unul particularizat pe celulele tale, pe specificul tău genetic și de aici, fiind un tratament particularizat, și efectele sunt în mare parte particularizate. Dacă unele dintre ele sunt general valabile și se știu și pot fi combătute, urmărite, altele sunt imprevizibile. De exemplu. Dați-mi exemplu. N-aș ști să vă zic acum cum s-ar putea întâmpla altora. În cazul meu, în terapia carte, eu am avut o toxicitate hepatică crescută după infuzia de celule modificate,
Pentru auditoriu, să înțelegeți, nu este foarte diferit de cea de autotransplant, adică presupune tot o internare, recoltare de limfocite, tot la camera de afereză, cum se face și în cazul autotransplantului, după care celulele extrase ajung într-un centru specializat, din păcate nu în România, ajung, ale mele știu că au ajuns în Statele Unite, sunt modificate acolo, astfel încât ele să se ghideze și să atace fix celulele canceroase ale tale, ele se întorc, iarăși urmează o internare, ca la autotransplant, se efectuează o chimioterapie mult mai light față de autotransplant, adică nu este acea petrecere cu melfalan de 1 oră și 20 de minute, este o chimioterapie menită să amorțească, să adoarmă puțin sistemul tău imunitar, astfel încât să nu respingi celulele nou infuzate. După care se infuzează aceste celule și toată lumea așteaptă să vadă ce se întâmplă. De aici apar reacțiile particulare. În cazul meu, eu am avut o furtună citoclinică, s-a manifestat cu o reacție cutanată, m-am făcut roșu tot, eram ca Hellboy, ca un rac scos din boală și cu niște valori de transaminaze care au dat mari emoții personalului medical. Dar nu au ținut mai mult de 2 zile, adică nu a fost ceva sever. Acum, ca speranță pentru auditoriu, stadiul în care sunt eu acum, la 5 luni de la procedură, este unul de broșură de vânzări. Da? Adică eu la 2 luni de zile am avut component monoclonal negativ, iar la 3 luni și un pic am și imunofixare negativă. Da? Adică în scripte, remisie totală. În condițiile în care eu am avut component monoclonal la intrarea în carte de 0,7, dacă mi-amintesc corect. Deci sună a broșură de vânzări. Veniți oameni și luați. Aș vrea să pot facilita cumva, să am posibilitatea să vă ofer tuturor celor care vă calificați pentru așa ceva o astfel de terapie. Din câte înțeleg, este o terapie extraordinar de scumpă. Din păcate, statul nostru este concentrat mai mult pe numărul de voturi și atunci mă îndoiesc că vom reuși prea devreme să obținem o astfel de terapie la noi, dar poate cu voci, chiar dacă sunt mai puține, dar mai acute, vom reuși să obținem ceva măcar apropiat, măcar în zonă. Așa este. Eu am fost propus pentru această terapie și prin faptul că eu am avut un rezultat mai puțin satisfăcător după procedura de autotransplant, adică era ceva restrictiv calificarea în acest studiu, trebuia să ai un rezultat suboptim, deși mie în perioada de autotransplant lucrurile mi-au mers unse, cu excepția unei mici greți care cred că a ținut 2 zile sau așa ceva. Eu nu am avut febră, nu am avut diaree, nu am avut infecții, nu am avut afte. Pur și simplu m-am plictisit cele 3 săptămâni în izolare, m-am plictisit extraordinar. Da. Dar în rest... Sunteți un norocos până la urmă și un exemplu că această terapie dă roade, nu? Cel puțin asta arăta studiul clinic. Înțeleg acum, că e da. cam scumpă, aici e o cale de urmat, de bătut la uși, e scumpă și centrul acela care e departe, adică dacă nu avem în țară centrul în care se colectează și celulele și se... Celulele se recoltează la noi. Deci se Da, dar recoltează tot la noi la am Fundeni. înțeles că se trimit peste hotare în Statele Unite. Cred că ar fi bine dacă am avea un astfel de centru la noi. Dar, mă rog, poate că lucrurile astea o să mai apară și în discuțiile de la sfârșit.
Noi Firește. suntem puțin în depășire de timp, dar conform programului pe care ne l-am propus, sper să puteți sta în continuare cu noi. Bineînțeles, dacă îmi permiteți, vă rog Vă frumos, rog. aș dori, țin neapărat să spun chestiunea aceasta. Eu am acceptat cu mare rușine să apar aici în fața dumneavoastră. Recunosc în sinea mea în fiecare secundă faptul că nu am făcut nimic deosebit ca să merit o astfel de șansă la această terapie carte față de niciunul dintre dumneavoastră. Nu sunt vreun geniu, nu am rude nu știu unde. Poate că o să reușesc, nu știu, să inventez un ceva în următorii ani câți mi-au mai rămas, vreo scobitoare mai bună, mai ieftină sau ceva astfel încât să-mi răscumpăr această datorie față de toată lumea. Mă îndoiesc că o să am atâta creier în următorii ani de zile cât să ajut în vreun studiu pentru mielom. Vă pot garanta că sunt înscris în continuare în studii de urmărire, da, astfel încât să-i ajute pe specialiști și pe viitorii pacienți să calibreze mai bine această terapie, să o îmbunătățească, știu eu, să o ajute cu alte elemente. În această privință fac tot ce pot. Deci sunt înscris în continuare în studii de urmărire, chiar dacă sunt facultative, eu m-am înscris și intenționez să mă înscriu în continuare. Chiar dacă nu am vreun beneficiu anume, nu știu, să fiu răsplătit în vreun fel monetar sau de un alt fel. Dar recunosc și asta am vrut să vă spun, deci nu am venit aici să mă laud în fața dumneavoastră, cu mare rușine am acceptat să vorbesc, dar am zis că cel mai bine este să vă dau o speranță. Da, dacă această terapie va ajunge cumva la noi să fie accesibilă așa cum este prima linie de atac, ceva general valabil, aveți speranță că funcționează. Ok, felicitări pentru curajul pe care l-ați găsit de a vorbi despre acest lucru, pentru că e foarte important, extrem de important pentru pacienți să împărtășiți această experiență pe care ați avut-o. Rămâneți Da. cu noi, vă rog. Mai avem două intervenții din partea stimaților, distinșilor doctori și apoi sper să mai avem timp și așa ne propunem. Și pentru câteva întrebări și răspunsuri scurte. Da, mergem către subiectul vaccinării și protecției pacienților cu mielom multiplu și l-aș ruga pe domnul profesor dr. Coriu să revină în dialogul nostru. Mulțumesc, domnule Hanganu, dacă este posibil să dați un share al prezentării. Imediat. Trebuie să recunosc că după aceste mesaje emoționante din partea pacienților noștri, este foarte greu să revenim cu o prezentare oarecum științifică, dar trebuie să o facem pentru că vaccinarea este un subiect extrem de important. Și încep prin a spune că vaccinarea este metoda terapeutică care a salvat cele mai multe vieți. Prin vaccinare am reușit să eradicăm anumite boli, cum este poliomielita, cum este difteria. Următorul slide, vă rog. Următorul slide. Ok, deci de ce este importantă vaccinarea pentru noi? E foarte importantă pentru noi toți, ca să ne ferim de bolile care ne putem infecta, de rujeolă, de difterie și așa mai departe, de pertusis. Dar ca să nu ne infectăm, rata de vaccinare trebuie să fie foarte înaltă, adică acoperirea vaccinală trebuie să fie undeva peste 85-90%, ceea ce în România, din păcate, nu se mai întâmplă. Ăsta este motivul pentru care apar focare epidemice cauzate de agenți patogeni, care altfel am putea să evităm dacă ne-am vaccinat cu toții. Și aveți în harta României, în roșu, vedeți acolo toate acele județe, toate acele zone care sunt roșii, înseamnă o rată foarte înaltă a rujeolei. În 2023-2024, din cauza acestei epidemii,
România ocupă, din păcate, un loc fruntaș, este pe locul 6 în lume în apariția cazurilor de rujolă, ceea ce este cauzată de fapt de lipsa vaccinării colective. Cum ne impactează pe noi, cum ne impactează pe pacienții noștri? Foarte, foarte mult. Avem câteva cazuri cu un final fatal după o infecție banală cu rujeolă. Deci rujeola, pojarul, poate să ducă la pacienții noștri cu mielom multiplu la un sfârșit fatal. Statul român încearcă să facă eforturi, sigur vor exista foarte mulți oameni care cu o anumită logică strâmbă, spun eu, sunt împotriva vaccinării, dar statul român face eforturi serioase și din 2023 vaccinarea este gratuită chiar și pentru populația adultă. Înainte era numai pentru copii, dar începând cu septembrie 2023, vaccinarea este gratuită și pentru pacienții adulți, pacienții care au risc de a face aceste boli. Următorul slide, vă rog. Deci pacientul hematologic în general, în mod particular pacientul cu mielom multiplu, are un risc crescut de infecție datorită imunosupresiei, odată legată de pacient, în al doilea rând legat de boală, și aici spun că mielom multiplu este o boală a plasmocitelor, adică acele celule care în mod fiziologic ne apără de infecții, deci aceste celule sunt bolnave. Bineînțeles, la aceasta contribuie și terapia noastră și numărul de terapii administrate. Următorul slide, vă rog. Cum putem preveni infecția la pacienții cu mielom multiplu? În primul rând, vaccinarea. Vaccinarea este, repet, ceea ce am spus la început, este metoda terapeutică cea mai importantă. Ideal ar fi ca pacientul nostru să trăiască într-un cocon, adică să reușim să vaccinăm pe toți cei din jurul său, adică familia și, bineînțeles, personalul medical. Trebuie să spunem că aici avem probleme chiar și la vaccinarea personalului medical. Sigur, în plus, ca să prevenim infecțiile, uneori e nevoie de profilaxie antimicrobiană, dar foarte important este igiena personală și limitarea contactului cu alte persoane. Nu trebuie, vedeți, din pandemie, cred că ar trebui să rămânem cu câteva lucruri foarte simple pe care le-am învățat. Masca este foarte utilă în continuare, îmbrățișările, pupatul, sigur, ne stă în fire, suntem români, suntem latini, ne place să ne atingem. Nu este bine, din punct de vedere medical acest lucru nu ne face bine și, bineînțeles, igiena, spălatul pe mâini. La pacienții noștri facem un screening bacteriologic periodic pentru a evita, cel puțin pentru a cunoaște flora cu care poate să fie contaminat și, bineînțeles, din nou, educația pacientului. Următorul slide, vă rog. Înainte de a începe schema de vaccinare, care este oarecum obligatorie pentru toți pacienții noștri hematologici, în mod particular pentru pacienții cu mielom multiplu, medicul hematolog trebuie să facă o evaluare a sistemului imun, să vadă cât de bine stă cu imunitatea, în special ne interesează hemograma cu numărul de limfocite, numărul de granulocite. Această vaccinare trebuie să fie făcută numai cu vaccinuri inactivate, o să explic imediat ce înseamnă acest lucru, înainte de a începe terapia. Aceasta este ideal, înainte de a începe terapia. Da, sigur, la un pacient care este urgent să începem terapia, nu vom putea aștepta aceste 2 săptămâni și cumva ne vom strecura în schema noastră de chimioterapie să găsim un moment propice în care să facem această vaccinare, care trebuie să fie făcută cât mai rapid posibil și cel puțin în momentul refacerii imune. Mai departe.
Ce vaccinuri se indică, în special la pacienții cu mielom multiplu? Vaccinurile care sunt obținute prin antigene inactivate, prin recombinare genetică, deci nu vaccinuri cu produse vii, cu germeni vii. Există și așa ceva, acestea sunt total contraindicate la pacienții imunodeprimați. Deci obligatoriu este vaccinarea antigripală. Sigur, difterotetanopertusisul acelular, vaccinarea cu zosteriană cu virus recombinant, cu preparat recombinant, HPV-ul, pneumococicul, hepatită virală B și COVID. În continuare, să știți că COVID-ul este o mare, mare problemă și este frustrant să pierdem un pacient aflat chiar și în remisiune completă din cauza unei infecții cu COVID. În anumite situații mai folosim vaccinările pentru hepatita A, pentru Haemophilus influenza, pentru meningococ și, bineînțeles, pentru cei care vor să călătorească, avem vaccinuri specifice în funcție de regiunea unde vor călători. Următorul slide, vă rog. Deci, spuneam de vaccinuri contraindicate, tot ce înseamnă vaccin cu germen viu, și aici intrăm de ROR-ul, care se face de obicei la copil, rotavirusul, virusul antigripal cu viu atenuat, virusul pentru varicelă. Deci toate aceste virusuri, toate aceste vaccinuri sunt contraindicate pentru că pot da boală. Și aici foarte important, dacă cineva din familie se vaccinează cu aceste preparate, nu trebuie să intre în contact cu dumneavoastră, nu trebuie să intre în contact cu pacientul cel puțin 2-6 săptămâni după administrare. Următorul slide, vă rog. Sigur, trăim, exact cum s-a spus la început, niște vremuri foarte interesante, nu neapărat în sens pozitiv. Există foarte mulți oameni împotriva vaccinării, împotriva progresului și cele mai frecvente, oricum ești imunodeprimat, nu faci anticorpi, deci nu te vaccina. Din păcate sunt și doctori care spun acest lucru, deci nu este valabil, nu este adevărat. Chiar dacă avem imunitatea scăzută, asta nu este zero. Niciunul din dumneavoastră nu are imunitate zero, nu. Există un rest de imunitate care trebuie protejat, trebuie folosit. Sigur, vorbim despre momentul optim al vaccinării. Spunem că chiar dacă este un program de chimioterapie, se poate face vaccinarea, dar sigur, vorbim cu medicul să fie înainte de administrarea următorului ciclu. Și o barieră foarte mare este lipsa informării, fie a pacientului, și recunoaștem cu mare, mare rușine, sunt foarte mulți medici, foarte mulți colegi care nu știu nimic despre vaccinare și de obicei spun că nu este indicată. Sigur, mai este o problemă practică și anume lipsa accesului pentru anumite vaccinuri care nu sunt în România. Următorul slide. Următorul slide. Și cred că este următorul. Așa, deci practic pacientul cu mielom multiplu trebuie să primească un plan terapeutic încă de la diagnostic. Pentru asta este nevoie de un medic hematolog specializat în această boală, care trebuie să gestioneze tot parcursul pacientului, să înțeleagă ce se va întâmpla și după prima recădere, după a doua recădere și așa mai departe. Deci totul trebuie să fie un plan. În acest plan intră și vaccinarea. Aici trebuie să lucrăm foarte bine cu colegii noștri infecționiști, cu medicul de familie, pentru că vaccinarea la ora actuală se face prin intermediul medicului de familie sau medicului infecționist. Ei au dreptul să vaccineze pentru că după ce vaccinează trebuie să se facă înscrierea într-un registru special. Următorul slide. Și cred că a fost ultimul. Deci, încă o dată, vaccinați-vă dacă n-ați făcut acest lucru și rugați pe cei din familie să se vaccineze, pentru că așa dumneavoastră veți fi protejat. Mulțumesc foarte mult! Mulțumim, domn profesor, și
ultima temă pe care ne-am propus-o înainte de întrebări și de sesiunea asta de întrebări este legată de importanța diagnosticării precoce. Și aș ruga pe doamna doctor Bădăliță să ne vorbească despre acest lucru. Da, mulțumesc. Eu am să rog pe domnul Hanganu să ne ajute cu slide-urile. Voi vorbi mai mult liber, slide-urile sunt mai mult pentru dumneavoastră, pentru informare. Este foarte, foarte important să diagnosticăm mielomul cât mai repede și împreună cu Asociația de Pacienți știți foarte bine că de ani de zile luptăm să avem un diagnostic cât mai precoce și să reușim ca în analizele de contate de statul român să intre banala electroforeză. Cu o simplă analiză, am spus întotdeauna, care costă între 30 și 50 de lei, da, putem să depistăm precoce o modificare tip gamapatie monoclonală. Da, o gamapatie monoclonală, am văzut că este și o întrebare în chat, care nu necesită niciun fel de tratament și pe care medicul hematolog o urmărește periodic la intervale regulate de 6 luni de zile, da, până când se sesizează în evoluția pacientului mici modificări. Cealaltă prezentare, vă rog. Mici modificări care duc practic la orientarea către un diagnostic, deoarece o gamapatie monoclonală poate evolua diferit și poate evolua către un mielom multiplu, către o amiloidoză, către o boală de depozit a lanțurilor ușoare sau către o gamapatie cu impact organic. Din acest motiv este atât de important ca medicii de familie să recomande oricărui pacient după 30 de ani, da, să efectueze o electroforeză la un interval regulat de timp, la fiecare 3-5 ani, pentru a diagnostica precoce o posibilă modificare și o secreție anormală de proteină. Societatea Română de Hematologie, domnul profesor Coriu a luptat foarte mult să introducem posibilitatea diagnosticării uniforme în toată țara a diagnosticului precoce de gamapatie, mielom, amiloidoză și alte patologii ale proteinelor monoclonale. Și anul trecut, Casa de Asigurări ne-a ascultat și a creat niște pachete care în mod obișnuit sunt gratuite pentru pacient și se pot efectua prin programul de oncologie pe foaie de zi, da? Pentru pacienții cu suspiciunea de gamapatie, cu suspiciunea de mielom multiplu și conțin proceduri decontate gratuit, astfel încât să avem un diagnostic complet de la început, da? Și o imagine cât mai clară asupra pacientului cu secreție necontrolată de proteină monoclonală. Din păcate, foarte puține spitale au aderat la acest lucru. Noi eram o țară ciudată. Aveam în ultimii 3-5 ani aprobate toate medicamentele utile sau marea majoritatea medicamentelor utile și folosite în mielomul multiplu, dar noi nu puteam diagnostica corect mielomul multiplu. Dar nu puteam face investigațiile de stadializare și de a stabili riscul crescut sau standard al unui pacient cu mielom multiplu. Acum putem. Ține de fiecare spital, da, să contracteze de la Casa de Asigurări aceste pachete. Acesta este, de exemplu, pachetul prin care se stabilește diagnosticul cu tot ce înseamnă complexitatea lui, atât probe din ser, din sânge, probe din urină și din măduvă. Următorul, o să vă rog, slide. Următorul pachet este pentru tot ce înseamnă pacient cu secreție necontrolată de proteină monoclonală pentru efectuarea examenului CT whole body, tomograful complet al scheletului, al sistemului osos. Următorul pachet. Aici este un pachet pe care îl folosim practic regulat la fiecare 2 luni. Putem verifica boala, răspunsul la tratament al bolii, funcția medulară am solicitat și s-a scos practic din acest pachet acum pentru a nu traumatiza pacientul cu numeroase funcții. Următorul pachet.
avem aici pachetul prin care putem stabili răspunsul complet la tratament. Ani de zile în România, noi nu am putut spune unui pacient, da, că are un răspuns complet la tratament. Ca să putem stabili că pacientul are un răspuns complet la tratament, pacientul ar fi trebuit să-și plătească suplimentar anumite tipuri de investigații pentru a putea spune și a face pacientul fericit, și pentru noi ca doctori era foarte important să știm că pacientul are un răspuns complet la tratament, să știm dacă întrerupem un tratament, sau continuăm cu aceeași linie de terapie. Următorul pachet. Aici este un pachet pe care noi l-am creat pentru urmărirea gamapatiei monoclonale. Pacienții care nu sunt în program de oncologie, dar care au această gamapatie monoclonală și trebuie urmăriți, cum spuneam, la intervale regulate de 6 luni. Deci, practic, în acest moment, orice patologie legată de gamapatia monoclonală, de proteina monoclonală, poate fi investigată și tratată gratuit în România, indiferent de sistemul de stat sau sistemul privat. Dar nu este normal să se ia cu plată niciunui pacient în ceea ce privește diagnosticul și urmărirea pacientului cu mielom multiplu, azi vorbim în special de mielom multiplu, dar și a pacienților care au boli înrudite cu mielomul multiplu. Să nu uităm că toate aceste lucruri, dacă avem aceste unelte la dispoziție, putem diagnostica pacientul rapid, din fază incipientă de gamapatie, apoi într-un stadiu de mielom multiplu asimptomatic, care nu necesită tratament, și apoi în stadiu 1, 2 sau 3. Supraviețuirea pacienților cu mielom multiplu în stadiu 1 este de 3 ori mai mare decât a unui pacient diagnosticat în stadiu 3 de boală. Deci sunt lucruri extrem de importante. Din păcate, în România, în jur de 55% din pacienții cu mielom multiplu sunt diagnosticați în stadiu 2 și 3 de boală. Este extrem de dureros lucrul acesta, dar, repet, în prezent avem toate uneltele în mână necesare acestui diagnostic. Mulțumesc! Mulțumim și noi, doamna doctor, și bun, dăm drumul la întrebări. Rugămintea, răspunsuri scurte să poată fi acordate cât mai multe pentru întrebările pe care le-am primit. La unele s-a răspuns deja în chat și e important pentru că o să rămână această dezbatere registrată. Important pentru toți cei care sunt interesați să vadă răspunsurile. O să iau câteva dintre cele la care nu s-a răspuns. De exemplu, doresc să vă întreb dacă se intenționează să se introducă în planul de tratament al al mielomului multiplu, pe lângă autotransplantul medular, să se includă FRF, factor de creștere a fibroblastelor, factor care susține regenerarea celulelor stem proprii degenerate. Aceste produse există pe piață, dar nu sunt promovate. Cine poate răspunde? Cred că trebuie să intrăm în această capcană a unor informații nu neapărat adevărate. Acest preparat nu există pe piață. Eu personal știu ceva despre el, dar nu este o soluție salvatoare pentru pacienții cu mielom multiplu, din păcate. Mulțumesc pentru doamna Livia Săplăcan. Ce sfaturi aveți pentru pregătirea anterioară internării? Mă refer la alimentație, eventuale detoxifieri, trebuie să reduc activitățile sportive, să mă îngraș, și văd că detaliază cel care a întrebat. Dacă se poate, careva informații despre stilul de viață, alimentația și exercițiile care ar putea ajuta la menținerea unui sistem imunitar mai puternic și la o remisie mai lungă. Aici cred că ar putea interveni și domnii doctor după ce o ascultăm pe Livia. Da, despre pregătire aș putea să spun următoarele. Că procedura survine după 4 cicluri de tratament de condiționare, așa se numește, adică tu primești o terapie cu un cocktail în cazul meu au fost 4 medicamente, care sunt destul de puternice și nu poți să mai ai o viață la fel de normală ca și aceea pe care o desfășurai până atunci, pentru că ele au
Efecte secundare nu sunt foarte pregnante, dar oricum te cam scot din nus. De exemplu, în cazul meu au fost amețeli, a fost lipsă de poftă de mâncare, au fost și senzații de greață. Deci, cu sportul, deși simțeam nevoia, am lăsat-o mai moală, făceam exerciții mai mult prin casă. Eu vă spun, deci vă spun așa, mă rog, în fine, răspund foarte bine la muzică, deci eu făceam exerciții ușoare de dans pe muzică hip-hop în general. Asta am făcut și în rezervă când am fost în procedurile de transplant. M-a ajutat foarte bine să mă energizez și m-a ajutat foarte bine și psihic. În privința alimentației, înainte de deci chiar în prima zi sau chiar înainte, cu câteva zile de procedura de transplant în sine, primești niște foi de hârtie de la medici, de la spital, în care ți se indică exact care sunt alimentele pe care ai voie și pe care nu ai voie să le consumi în timpul procedurii și 2 luni după procedură. Este un regim foarte, foarte strict și sunt indicate cu mare precizie acele alimente. În general, nu ai voie să mănânci legume și fructe și toate celelalte produse de genul, mă rog, produse lactate trebuie să fie în conservă, deci nu în vrac, trebuie avut mare grijă. Dar vestea bună este că acest regim alimentar durează doar circa 2 luni după transplant, iar ulterior pot să revii la viața normală. Eu mă amintesc că pe cât de dificil mi-a fost în timpul procedurii de transplant, deci cele 3 săptămâni, pe atât de repede mi-am revenit. Deci, practic, după 2 luni, îmi amintesc cu mare bucurie acum că urcam de la Sinaia la cota 1400, făceam un traseu montan și m-a ajutat foarte mult și psihic și chiar și fizic. Și apoi, după 2 luni, încet îți poți relua viața normală. Nu știu dacă am răspuns la întrebare. Mulțumesc. Eu cred că s-a înțeles și aș merge mai departe pentru că văd că mai sunt întrebări în ideea asta. E clar că există recomandări individualizate, personalizate și în funcție de linia de tratament pe care urmează faza în care se află fiecare pacient, dar ca ordin general, ce recomandări? Sunt anumite recomandări de ordin general, pentru că văd, iată, o întrebare aici și care sună așa: ce pot face pentru a îmbunătăți starea generală de sănătate? Dacă îmi permiteți, această întrebare întotdeauna o primim. Pacienții doresc să facă ceva mai mult pentru corpul lor și pot să o facă. Trebuie să o ducă o viață sănătoasă. Asta este foarte simplu. Să evite tot ceea ce face rău, adică să evite supraalimentația, să evite obezitatea și să evite tot ce înseamnă toxic, inclusiv alcoolul. Iar în perioada în care este în chimioterapie, în special cu dexametazon, trebuie să evite sarea. Dar în rest, restricții absurde, să spunem, nu mâncați carne sau nu mâncați asta, nu mâncați asta, așa ceva nu suntem de acord. Pacientul nu trebuie să aibă niște restricții care să și le autoimpună. Nu-l ajută cu nimic prin faptul că are o dietă strict vegetariană. Nu, cu certitudine. În schimb, eu aș insista puțin pe regimul de activitate fizică. Ăsta trebuie să fie constant, să știți. Pentru că dacă câteva zile mușchii nu sunt utilizați, apare atrofie, atrofie musculară, ceea ce ne creează foarte mari probleme. Și să nu uităm că pacientul cu mielom multiplu are oase fragile. Prin comparație, pot să vă spun că atunci când facem puncția, are exact consistența brânzei. Deci asta este realitatea. Închipuiți-vă că coloana dumneavoastră este formată din ouă care stau unul peste altul. Deci oricât se poate rupe. Deci orice mișcare greșită
ne poate crea dificultăți foarte mari ulterioare. Deci este motivul pentru care trebuie să fim foarte atenți la aceste mișcări. Trebuie să avem activitate fizică zilnic, recomandăm acest lucru, dar trebuie să fim atenți la ce mișcări facem. Da, mulțumesc, domn profesor, pentru că tot sunteți dumneavoastră la cuvânt. V-aș mai adresa o întrebare aici care se leagă de ceea ce ne-ați prezentat, de vaccinare. E ultima care a venit. Este important și vaccinul împotriva zonei zoster, numit Shingrix? E foarte important. Din păcate, pacienții noștri nu au acces la el. Sorina mă poate completa. Cred că pacienții și-l cumpără din Germania, corect? Da, și-l cumpără din Germania, se poate aduce, la fel cum și vaccinul împotriva Haemophilus influenzae. Din păcate nu sunt în România, dar se pot aduce din străinătate. Cel pentru varicelă este mai scump și atunci nu oricine își permite. Cel pentru Haemophilus influenzae e mai ieftin și se poate face. O întrebare foarte specifică, acum nu știu, așa mi se pare mie, dar dumneavoastră puteți să o lămuriți. Cu examenul FISH DEL 17P și plasmocite 5-6%, care ar fi următorul pas? Păi depinde de ce moment se află. Deci, în general, delecția de 17P are un pronostic negativ, dar 5% plasmocite înseamnă că este ok. Deci depinde de ce moment se află. Dacă este după terapie, cu 5% plasmocite, este în regulă. Dar, din păcate, neavând tabloul complet, nu putem spune mai multe. Da. Același pacient întreabă în ce fază a bolii se începe tratamentul. Diagnosticul de mielom multiplu nu înseamnă neapărat tratament. Tratamentul se începe numai când apar așa numitele semne de boală activă. Semne de boală activă înseamnă hipercalcemie, înseamnă anemie, înseamnă leziuni osoase și înseamnă insuficiență renală. Deci astea sunt cele 4 semne care ne ghidează că dacă unul din ele există, trebuie să începem tratament. S-a răspuns și la, mulțumesc, domnul profesor, s-a răspuns și la întrebările legate de proveniența bolii, în sensul în care mielomul este sau nu o boală genetică. Da, trebuie să văd că mai sunt câteva întrebări pe chestii. Nu se transmite la copii. Deci nu trebuie să avem această grijă. Nu. Chiar dacă apare o alterare genetică și apare o alterare în cromozom, cromozomul 11, 14, 17, dar este o alterare câștigată. Deci această alterare nu se transmite la copii. Deci fără nicio grijă. Aș avea eu o curiozitate, dacă îmi permiteți, legat de proveniența bolii. Până la urmă, se poate specula care ar putea fi motivele, dacă nu sunt cunoscute exact cauzele apariției acestei maladii, pentru că aici aș merge mai departe, întrebându-vă dacă se știe în România care este, măcar estimativ, numărul celor care sunt afectați de mielomul multiplu. Înțeleg că e în creștere față de anii trecuți. Asta puteți să-mi confirmați dumneavoastră dacă e adevărat și dacă e așa, care ar fi motivele? Pentru că ar putea fi un număr crescut și datorită conștientizării acestei maladii, adică datorită acestui efort pe care îl facem inclusiv noi aici, ca oamenii să conștientizeze, să se depiseze din timp și să conștientizeze această boală. Adică este rezultatul, această creștere este rezultatul doar a conștientizării sau ar putea fi și alte cauze? Și aici mă întorc la întrebarea legată de cauzele generale și, eu știu, originare ale bolii. Deci, la această întrebare, răspunsul corect este nu știm. Nu știm de ce apare această boală. Întotdeauna primim această întrebare de la pacienți, dar ăsta este răspunsul corect. Sigur, putem observa anumite asocieri neîntâmplătoare, expunerea la iradiere, la solvenți organici, dar aici, la câțiva pacienți, poate putem să găsim acest lucru, dar la marea majoritate răspunsul este nu știm. Legat de întrebarea de incidență, da, în România sunt în jur de 700-750 de cazuri noi pe an. Mai multe decât înainte, acum? Nu vă putem spune pentru că nu știm. Deci, din nefericire, noi nu avem o statistică coerentă, nu avem niște registre naționale, sunt numai niște registre profesionale făcute de noi, dar nu sunt foarte corecte din punct de vedere populațional. Da, aveți dreptate, noi putem să afirmăm. De exemplu, noi am înființat în Fundeni, și trebuie să spun acest lucru,
De când m-am întors din Statele Unite, unde am stat câțiva ani și am studiat mielom multiplu, am făcut o echipă de mielom multiplu. Sorina a fost primul membru al echipei, după care am crescut, avem încă 3-4 membri, bineînțeles Sofia a fost tot timpul lângă noi. Și făcând această echipă dedicată mielomului multiplu și gamopatiilor monoclonale, Waldenstrom, amiloidoză, normal a crescut gradul expertizei. Deci acești doctori știu totul despre aceste boli, sunt cei mai buni, dincolo de toate, nu trebuie neapărat să-i laud eu, dar sunt aici și trebuie să le spun. Când domnul Tudoran a venit la mine, da, i-am spus, pentru că asta este echipa mea, asta este echipa noastră pe care am construit-o împreună. Avem o experiență, deja experiența noastră se apropie de 20 de ani, nu vreau să spun acest lucru că nu vă convine sigur, doamnelor, așa, dar suntem de vreo 20 de ani împreună aici. Dar acest lucru se întâmplă în timp. Și normal, creând această expertiză, am crescut adresabilitatea. Păi, acum 20 de ani aveam 30 de cazuri în Fundeni. Acum avem în jur peste 150 de cazuri noi pe an. Pentru că oamenii vin. Dar nu putem să spunem că este o incidență crescută. Nu, asta aici este foarte pentru că nu avem la ce să ne raportăm. Exact. Am sesizat și eu această... Și asta este în general valabil pentru orice patologie. Oamenii sunt mai conștienți, despre starea lor de sănătate și merg la medic mai devreme și atunci sunt diagnosticați. Bun, păi faptul că aveți o echipă formidabilă și eficientă se vede și din aprecierile pacienților. Unele sunt aici, au rămas și pe chatul de Zoom, dar inclusiv faptul că nu primim încă și mai multe întrebări arată că ați fost foarte expliciți, zic eu, foarte clari în mesajele pe care le-ați transmis și mesaje care sunt percepute ca de încredere și de sprijin clar de către pacienți. Asta e fără deasupra oricărui dubiu. Dacă mai sunt, nu știu, am uitat ceva, am sărit peste ceva și mai ne apropiem de final. Și cineva mai vrea să spună înainte de a-i da ceva, înainte de a-i da cuvântul de închidere, așa ca o concluzie doamnei Camelia Soceanu. Numai o simplă, rog. o scurtă sugestie. Am uitat să o fac, dar țineam să o fac în cursul prezentării. O scurtă sugestie izvorâtă tot din experiență. Dacă în procedura standard de transplant medular, în loc de cateterul acela venos jugular, se poate introduce camera de chimioterapie. Mă rog, nu știu dacă se poate. Eu l-am experimentat pe amândouă, nu se compară. Cu camera de chimioterapie premontată a fost mult, mult mai ușor. Cateterul e o procedură invazivă și profund neplăcută și am avut mult de lucru și după aia, după ce mi s-a scos cateterul. Atât. Avem o solicitare de la doamna Livia. E ok. Da, păi, vă rog, răspundeți. Deci, ideea cu camera implantabilă este foarte bună și foarte umană și civilizată, dar tot intervenție este și camera. Deci, e mai puțin dureroasă montarea ei, scoaterea este la fel ca și al cateterului jugular și, într-adevăr, ar fi o idee să implementăm la toate diagnosticele maligne, de malignități, orice malignitate, să punem aceste camere de la diagnostic, ca și toate tratamentele, nu numai transplantul, să se desfășoare pe aceste camere. Vă mulțumim pentru idee, ne gândim la ea, să sperăm că o putem materializa. Permis să te completez, doamna Zăplăcan, de ce facem camera? De ce punem cateterul? Pentru că cateterul se pune pentru o perioadă limitată. 10 zile, 14 zile după care se scoate. Deci orice device care este în corpul dumneavoastră crește riscul de infecție. Lucru care nu ne convine. Mă înțelegeți? Ăsta este motivul pentru care de obicei preferăm cateterul. Este o perioadă limitată și îl scoatem. O cameră implantabilă are anumite riscuri, mai ales dacă nu este folosită profesionist. Domnul Tudoran, cred că vrea să ne mai spună ceva. Da. Am văzut că o mână ridicată ai. Tudoran, Da, vă rog. mulțumesc frumos. Doream doar
să le transmit celor din auditoriu, deoarece poate că am fost foarte sărac în detalii, în cazul în care au, nu știu, întrebări despre experiența mea în terapia carte și prin ce am trecut până acum. Nu am vrut să monopolizez cu vreo mărturie depresivă, pentru că ne concentrăm pe optimism și pe speranță, bineînțeles, dar detalii despre cum am trecut eu prin astea, care ar putea să-i ajute, știu eu, lucruri pe care eu le-am învățat, bineînțeles, de la tot personalul medical și cu permisiunea personalului medical, îmi pot transmite, știu, întrebări sau ce vor avea chiar și ulterior acestei adunări, cu permisiunea dumneavoastră, prin intermediul doamnei Socianu, eventual e-mail sau telefon. Disponibilitatea mea este totală în acest sens. Atât voiam să spun. Mulțumesc. Mulțumim și noi. Două întrebări scurte, nu știu dacă mai... Haideți să le luăm și pe astea, dacă putem să răspundem tot așa pe succint. Se poate face tratament pentru mielom fără autotransplant? Mama, 73 de ani. Sigur, sigur. La 73 de ani nu indicăm transplantul. Sigur. Și Mai am o rezultatul întrebare. Da? Și absolut încă o întrebare. Testul FISH este relevant pentru un pacient cu MM cu profil neagresiv, stadiul 1? Sorina, dacă vrei să răspunzi tu. Da, sigur că da, este relevant pentru că pacientul este un standard risc și atunci îți pui problema că dacă are nevoie de tratament, să faci un singur transplant, nu să faci două transplanturi, nu transplant în tandem, cum a făcut, de exemplu, doamna Săplăcan, așa cum amintea, te conduce să te gândești să faci întreținere doar cu un singur drog, cu lenalidomidă post-transplant, nu cu două droguri asociate, deci este relevant, bineînțeles, și bineînțeles este un lucru optimist pentru pacient, da, din ceea ce privește evoluția normală și naturală a bolii după proceduri. După transplant și tratament cu lenalidomida, a apărut purpura și s-a întrerupt. Ce se mai poate face ca tratament? Mulțumim. Sorina, te rugăm. Trebuie văzut dacă au scăzut trombocitele. Dacă nu au scăzut trombocitele, în România sunt vreo 5 variante de lenalidomidă generic. În România niciodată nu a intrat lenalidomida originală, am avut numai generic și atunci noi primul lucru care îl facem, întrerupem medicația, facem terapie antialergică. Când dispare elementul alergic, reluăm tratamentul cu alt preparat de la altă companie, cu aceeași doză. Dacă reapare, atunci întrerupem din nou și scădem doza. Reducem doza de lenalidomidă la -1, nu renunțăm foarte ușor la lenalidomidă. Lenalidomida e o terapie foarte bună, un medicament extrem de versatil și e păcat să renunți foarte ușor la el în mielom. Mulțumim frumos, mulțumim tuturor. Ne pregătim de eu știu, cuvântul de închidere, o mică concluzie. Dacă îmi permiteți, înainte de a-i da cuvântul doamnei Socianu, aș vrea să vă mulțumesc tuturor. Să vă mulțumesc tuturor pacienților și noștri și familiilor pacienților care sunteți alături de noi, cu care avem o relație excepțională. În mod particular vreau să mulțumesc doamnei Camelia Socianu, doamnei Săplăcan, domnului Geamăn, domnului Tudoran pentru curajul de a veni cu aceste mărturisiri. Pentru că este foarte greu să vorbești despre boala ta. Și eu am o boală malignă. Mi-e foarte greu să vorbesc despre asta, știți. Mi-e foarte greu să... În momentul acela ești cum să spunem, pătruns de emoție și refuzi. Uneori refuzăm acest lucru. Felicitări pentru acest curaj, pentru că învățăm de la dumneavoastră. Și Sânziana a folosit cuvântul război. Așa este. Pentru noi este o luptă. Aproape fiecare zi este o luptă pentru viață. Și ceea ce este important, concluzia acestei discuții, este un mesaj de speranță, pentru că indiferent unde te afli acum, la început de drum sau undeva la mijloc de drum sau ai trecut mai multe terapii, să știți că progresele sunt fantastice. A arătat Sorina o listă la un moment dat. Sunt niște medicamente care așteaptă aprobare. Deci este vorba de timp.
Și avem exemple de oameni care au avut curajul să aștepte și acum sunt încă în viață datorită acestor progrese. Și încă un lucru care vreau să finalizez discuția, ceea ce facem noi în România, ghidurile Societății Române de Hematologie sunt ghidurile internaționale. Ce am folosit noi, ne-am folosit înainte de ghidul ESMO, care era din 2021 și știam că nu mai este. Noi încă din 2022 am schimbat acest ghid, l-am adaptat după modelul american. Deci vă rugăm să aveți încredere în ceea ce facem noi. Și vă mulțumim foarte mult încă o dată pentru tot ceea ce ne dați, pentru aceste feedback-uri care pentru noi sunt foarte valoroase. Mulțumim și noi, domnul profesor, și mergem către Camelia cu mesajul de închidere a acestei dezbateri, dar de deschiderea unor viitoare dezbateri, că văd că lumea este interesată și în ceea ce mă privește, nu știu, ca o concluzie personală, rar am văzut o relație mai frumoasă între medici și pacienți ca aceasta la care am fost martor astăzi și nu știu, am și eu destulă experiență ca jurnalist și am avut contact cu lumea medicală. Mi-aș dori să fie așa peste tot sau măcar să se replice, să fiți contagioși în privința asta. E o relație extraordinară de încredere și de sinceritate, dincolo de curajul de care vorbea domnul profesor Coriu. Te rog. Îți iau locul. O să confuzăm oamenii pentru că o să vadă aici mesajul. Nu se aude sunetul. Nu vă auzim, doamna Soceanu. Avem o problemă, e închis microfonul. Acum Gata. mă iertați. Gata. A fost o seară minunată, memorabilă, deosebită în sensul că am căpătat foarte multe informații și cu siguranță vom relua această filmare pentru că sunt foarte multe lucruri pe care vrem să le auzim din nou pentru a putea să le înțelegem mai bine. Mi se pare că după 10 ani de asociația SOS Mielom, iată că anul acesta împlinim 10 ani. Cu multă bucurie vă anunț că în luna noiembrie vom organiza un eveniment, dar de data aceasta fizic, și să fie unul deosebit, care să încununeze toată această muncă a noastră împreună cu dumneavoastră, că până la urmă noi pacienții cred că avem o misiune mai ușoară în sensul că noi trebuie să dăm ascultare, pe când dumneavoastră simt că aveți mai multă responsabilitate, mai ales că vedeți ce va urma. Asta noi nu vedem, asta simțim într-adevăr, urmează să simțim, dar cred că este o presiune fantastică în inima dumneavoastră atunci când știți că urmează să implementați următoarea linie de terapie și știți mult mai bine decât noi care sunt reacțiile adverse. Însă, iată că am făcut dovada că împreună și prin comunicare putem să ajungem în starea de bine și de armonie în care pot să plec acasă de la spital și când ajung acasă să mă bucur că iată și îmi revăd din nou familia și copiii. Nu știți ce bucurie și ce stare minunată îmi dați de câte ori plec eu de la spital. Mi se pare că începe viața din nou și că am mai multă forță și că voi reuși să fac tot ceea ce mi-am propus. Asta înseamnă să trăiești și vă mulțumesc, vă datorez totul pentru că sunteți și pentru că existați. Vă mulțumesc pentru că v-ați implicat și că
Eu știu foarte bine că v-ați dăruit toată viața acestui mielom multiplu, dar să știți că v-a ieșit. Așa că mulțumim Societății Române de Hematologie, mulțumim sponsorului nostru principal, STADA, și celorlalte companii farma care de fiecare dată ne răspund favorabil și pozitiv la toate cerințele noastre. Vă doresc multă sănătate și să fiți alături de noi în aceeași disponibilitate. Te rog. Eu cred că poți să anunți chiar tu, ca să încheiem așa rotund, da? Ce urmează, îi lăsăm pe oameni în compania. Da. Mulțumim. Vrem să lăsăm un filmuleț pe care l-am primit de la Myeloma Patient Europe despre accesul la studiile clinice în Europa. Doamna Monica Racoviță a avut bună voința și a filmat pentru noi, pentru acest moment, aș putea spune, a povestit un ghid, cum să aflăm mai multe informații despre studiile clinice. Și am considerat că ar fi mai ușor să lăsăm spre sfârșitul acestui eveniment, pentru ca tocmai să nu întrerupem această energie a dialogului. Și așa a fost precară, pentru că am fost în online. Așa că, încă o dată, vă mulțumesc, vă doresc multă sănătate și vă apreciez foarte mult, cu recunoștință. Vă doresc o seară frumoasă. Sănătate, mai bine. Da, urmează filmul, nu plecați. Da, îl puneți dumneavoastră? Îl pun eu, dar sigur că da. Sigur. Bine. Domnul Hangaru, nu este sunet. Mm, Acum vă auzim. Da, m-au zis pe mine, dar n-au zis sunetul la film, ceea ce, mă rog, e chestiune de setări, teoretic erau bine. Am făcut un test și mergeau. Numai puțin, dați-mi voi o clipă să încerc să rezolv. Gata, se rezolvă. Totul se rezolvă până la urmă. Gata. Așa este. Și dăm la început ca să auziți. Bună ziua, mă numesc Monica Racoviță, sunt manager pentru acces și politici de sănătate la Myeloma Patients Europe și astăzi vă voi vorbi despre participarea la studiile clinice în străinătate, câteva informații utile pentru pacienți. Ceea ce privește participarea la studiile clinice într-o altă țară a Uniunii Europene, deși aceasta este o opțiune de tratament foarte importantă, în special în mielom multiplu, în special în regiunea Europei Centrale și de Est, datorită eventuale rezistențe la opțiunile de tratamente disponibile și în același timp având opțiuni de tratament mai limitate decât în alte țări, atunci când studiile clinice devin disponibile în alte țări, dar nu și în România, întrebarea cea mai importantă este dacă pacienții români pot participa. Răspunsul simplu, teoretic da, iar în practică este mai complicat. Ne uităm puțin la legislația existentă și ce posibilități sau eventuale bariere ne oferă. Avem Directiva Uniunii Europene privind aplicarea drepturilor pacienților în asistența medicală transfrontalieră, 2011. Nu specifică
condiții de participare la studiile clinice. Dar în același timp nici nu specifică, nu interzice participarea la astfel de studii. Apoi avem regulamentul Uniunii Europene privind studiile clinice, numărul 536 pe 2014. Acesta nu face nicio referire la participarea transnațională. Apoi avem Regulamentul General al Uniunii Europene privind protecția datelor, foarte important în studiile clinice. Iar aici, deși avem reguli care se aplică în majoritatea țărilor Uniunii Europene, sunt și cerințe naționale care pot varia în funcție de țară și acestea trebuie avute în vedere. Apoi avem legi și autorități naționale care, în funcție de fiecare în parte, fie pot facilita sau ridica alte bariere. Aș vrea să vorbesc despre inițiativa EU-XCT și recomandările acesteia. Această inițiativă a fost lansată în anul 2020. Myeloma Patients Europe e parte din consorțium care a făcut recent o serie de recomandări. Această inițiativă include peste 100 de participanți, toți sunt voluntari, din peste 32 de țări europene, dar și Statele Unite, reprezentând pacienți, susținători, organizații ale pacienților din mediul academic, rețele de cercetare și industrie. Deci o foarte mare varietate de participanți. Proiectul este coordonat împreună de Forumul European pentru Bună Practică Clinică și de Federația Europeană a Industriilor și Asociației Farmaceutice. Între 3 februarie și 10 martie acestui an, inițiativa a deschis spre consultare publică o primă versiune a recomandărilor privind accesul transfrontalier la studiile clinice. Include recomandări atât pentru pacienți, cât și pentru investigatori și sponsorii studiilor clinice. În același timp, inițiativa a început să lucreze la secțiunea de analiză pe țară și include până acum Republica Cehă, Franța, Germania, Italia și Portugalia, cu mai multe țări urmând să fie adăugate ulterior. Și aveți aici linkul paginii de internet pentru acest proiect. Între recomandările deschise spre dezbatere publică de care vorbeam, dintre cele care vizează în special pacienții includ lucruri de ținut minte înainte de a participa la un studiu clinic. Avem, de exemplu, pacienții ar putea contacta sponsorii, site-ul respectiv de studiu clinic sau medicul investigator cu privire la participare. Site-ul respectiv ar trebui să organizeze un apel introductiv sau o întâlnire virtuală cu pacienții, dar și cu medicii curanți ai acestora. Trebuie stabilit dacă pacientul îndeplinește criteriile de includere-excludere pentru participarea în studiu clinic. Pacientul ar trebui să primească informații despre studiu în detaliu, o listă de subiecte practice, inclusiv costuri și riscuri care ar trebui să se aștepte. Fișele medicale ar trebui trimite investigatorului din studiu clinic, o vizită de screening și mai multe detalii referitoare la timp și la costuri ar trebui organizate la un moment dat în colaborare cu site-ul respectiv. Site care ar trebui also să aibă cheltuielile suplimentare asociate astfel de vizite aprobate înainte de vizitare. Ar fi benefic să cooperați cu site-ul respectiv pentru a discuta orice bariere potențiale, în limba de comunicare, de exemplu, și cum ar putea fi acestea rezolvate. În ceea ce privește călătoria spre site-ul studiului clinic, ar trebui, în mod ideal, să fie organizată și plătită, dacă este posibil, de către sponsor și aceasta și cheltuielile respective asociate, specificate în planul de studiu clinic transfrontalier. Dacă mutarea pentru o perioadă de timp este necesară,
trebuie să vă asigurați, fie studiul, fie comunitățile de pacienți locale pot ajuta, fie cu informații sau costuri. În afara participării în studiul clinic, sponsorul ar trebui să furnizeze un document în limba participantului cu informații concise, neconfidențiale despre studiu, medicamentele din studiu, potențiale evenimente adverse, un document care poate fi arătat oricărui medic din țara de origine. Medicul curant trebuie să fie informat cu privire la medicația din studiu și efectele lor secundare și ar trebui să poată monitoriza pacientul între vizitele pentru studiu clinic. Apoi, când participarea la studiu se încheie, sponsorii ar trebui să verifice și să asigure, dacă este posibil, tratamentul de continuare în conformitate cu reglementările naționale ale țărilor în cauză. Din nou, trebuie ținut în minte că acestea sunt doar recomandări și doar cu nivel voluntar, să spunem. Deci nu sunt reguli. Toate aceste lucruri ar trebui ținute minte, ar trebui avute în vedere atunci când contactați un anumit site, trebuie discutate cu fie cu medicul investigator, fie cu sponsorul respectiv și să cădeți de acord cu ei care sunt pașii următori, dacă îndepliniți, bineînțeles, criteriile de excludere, care ar fi pașii ulteriori care ar putea fi urmați. Depinde de fiecare studiu clinic în parte. Mai multe informații pot fi pe acest subiect, ar putea fi găsite în punctele naționale de contact. Acestea sunt, la nivel de Uniune Europeană, sunt gândite ca puncte de contact pentru asistența medicală transfrontalieră, în general, pentru a oferi informații despre, de exemplu, cardul european de asigurări de sănătate, ce fel de drepturi pacienții au, care ar fi condițiile de asigurare, standarde de calitate și siguranță și așa mai departe. Iar în acest caz, tot felul de subiecte care referă la participarea într-un studiu clinic. Pentru România, Casa Națională de Asigurări de Sănătate este punctul național de contact pentru asistența medicală transfrontalieră. În teorie, Casa Națională de Asigurări poate să autorizeze asigurarea, dar au și dreptul de a refuza. Alte surse de informații pot fi medicii și spitalele care ar putea oferi informații despre care ar putea, de exemplu, fi cele mai potrivite studii clinice pentru o anumită situație, informații despre calitate și siguranță și poate acoperire de asigurare. Întotdeauna trebuie contactat site-ul respectiv pentru studii clinice și câteodată și sponsorii sunt cei care pot oferi cele mai multe informații referitoare la participarea în studiu clinic, privind criteriile de participare, de exemplu, costuri. O altă sursă de informație importantă pot fi organizațiile de pacienți la nivelul Uniunii Europene, cum este Myeloma Patients Europe, de exemplu, dar și organizațiile naționale, fie în România, fie în țara unde este situat site-ul respectiv. Și aceste organizații pot furniza informații fie despre studii existente, de exemplu este MP Navigator, care oferă informații despre studiile clinice deschise la un moment dat în Europa. Alt tip de informații pe care îl pot furniza organizațiile de pacienți, informații cu privire la drepturi, cerințe locale, pot asista cu probleme practice, pot identifica probleme sau bune practici ale statelor membre, pot contribui la dezbaterea publică privind accesul la studiile clinice transnaționale, fie la nivel național sau la nivel european. În concluzie, punctele principale ar fi este foarte necesar să avem la acest moment
reguli sau măcar recomandări specifice care ar putea face procesul de participare în studiile naționale transfrontaliere mai eficient și mai previzibil decât este acum. Sponsorii, investigatorii clinici, ideal ar trebui să aibă un plan pentru participare transfrontalieră înainte de a recruta pacienții. Ar face recrutarea, tot ceea ce ar fi în jurul recrutării, informații pentru pacienți, comunicare, toate ar fi mult mai previzibile și tot s-ar desfășura mult mai repede. Bine de ținut minte că participarea la studii clinice transfrontaliere, într-adevăr, poate fi complicată, chiar foarte în anumite cazuri, greoaie, dar nu este imposibilă. Și sperăm că fie cu proiectul EUX City, fie alte inițiative la nivel european, la nivel național, sperăm că lucrurile se vor schimba și accesul la astfel de studii clinice va deveni mai puțin complicat. Vă mulțumesc, mulțumesc organizației SOS Myelom pentru invitație. Vă doresc o zi bună. La revedere!